ați făcut timp să fiți astăzi alături de noi, tuturor invitațiilor, tuturor celor din public, tuturor celor din instituții și nu în ultimul rând presei. Este o tradiție să avem lansarea unui raport anual pe sfârșit de ianuarie, început de februarie, în rândul think tank-urilor din România, între care de 3 ani ne numărăm și noi, Expert Forum. Încercăm să vă punem pe agenda de discuție teme interesante sau măcar provocatoare. Coreografia întâlnirii de astăzi va fi în felul următor. Avem un keynote speaker, un invitat special, pe domnul profesor Andrei Pleșu. Nu întâmplător, pentru că noi credem că se leagă prezența dumnealui de tema umbrelă sub care am pus raportul nostru de anul ăsta, și anume relația noastră cu Occidentul, cu tot ce înseamnă asta, în primul rând cu UE, dar cu lumea euroatlantică în general. Noi avem 3 teme mari în raportul pe care fiecare dintre dumneavoastră l-are pe masă și care de acum se găsește și pe site-uri, deci poate fi luat de presă și în format electronic. Le vom prezenta pe fiecare în parte, dar întâi vom avea o intervenție a invitatului, domnul profesor Andrei Pleșu, după care 3 scurte prezentări care au și slide-uri, deci vor putea fi vedete acolo în partea de stângă. Și sperăm ca totul să se încheie în mai puțin de o oră, după care vom da drumul, sigur, discuțiilor cu sala, discuții moderate de domnul Cristian Pantazi, pe care de asemenea cred că îl știe toată lumea, redactor șef la Hot News. Ceea ce facem noi astăzi se transmite live stream pe vreo 2 platforme online. Una este pusă în spatele nostru și sperăm să avem o comunicare cât mai bună cu presa, care știu că are o agendă strânsă, deci îi vom lua printre primii la întrebări. În rest, vom sta aici, vom duce discuțiile cu dumneavoastră exact atâta timp cât va fi nevoie, până lămurim ce este de lămurit. Eu mă opresc aici, sper că n-am uitat ceva foarte important, dacă nu o să revin mai încolo în interstițiile prezentărilor și dau cuvântul domnului profesor Andrei Pleșu, mulțumindu-i încă o dată că și-a făcut timp să fie astăzi alături de noi. Eu vă mulțumesc, sunt onorat să fi fost invitat pentru poziția de keynote speaker astăzi, pentru că îl cunosc pe domnul Ioniță. În România, dacă nu cunoști pe cineva, nu te decizi foarte rapid, dar îl cunosc pe domnul Ioniță de foarte multă vreme și a confirmat în permanență o bună și competentă așezare în peisajul greu de sistematizat în care trăim cu toții. O știu de la televizor și pe doamna Laura Ștefan. Îmi pare rău că încă nu știu personal și pe toți ceilalți și am încredere că acest efort este o organizație în care competența, calmul, eficiența analitică, luciditatea prevalează. E nevoie de asemenea oameni care să nu fie isterici, care să nu fie vinovați de un partizanat orb sau de interese personale și care să dea o fotografie corectă situației în care ne aflăm. Sunt puțin intimidat de prezența gazetarilor, fiindcă nu vreau să-i supăr, dar mi se întâmplă de multe ori să vorbesc în public și ceea ce apare în presa a doua zi ca fiind spus de mine mă tulbură până la melancolie de foarte multe ori. Dacă eu vorbesc o oră și la un moment dat spun că vreau un par cu apă, a doua zi am titluri în ziare, Pleșu a cerut apă. Și formă diverse analize pe tema asta. Așa încât sunt puțin intimidat, dar o să încerc să mă acomodez. Aș vrea să încep prin a spune că, nu comit sper o indiscreție, am răsfoit prin amabilitatea domnului Sorin Ioniță raportul care urmează să fie prezentat, mai ales capitolul legat de tema dezbaterii, costurile opțiunii non-occidentale. Și sunt cu totul de acord, fără să am competențele pe care le au cei care au întocmit raportul, că opțiunea
pro-occidentală este, economic vorbind, cea mai rentabilă, mai eficientă, mai la îndemână, mai normală și, aș spune, tradițională, dacă sărim peste cele câteva decenii de afiliere obligatorie la altă lume decât cea din care credeam că facem parte. Pe de altă parte, inevitabil, o să adaug câteva argumente în plus, nu neapărat economice, pentru care cred că opțiunea pro-occidentală e decisivă. Dar încep prin a spune că ar trebui să ne amintim că începutul aderării noastre la Uniunea Europeană, deci la valorile occidentale, a avut în mod explicit o motivație economică. Asta avea lumea în cap când spuneau toți, și opoziție, și guvern, și omul după stradă, vrem în Uniunea Europeană, fiindcă pentru toți semnificația acestei aderențe, acestei integrări, era una întâi și întâi economică. O să o ducem mai bine, o să avem o garanție de prosperitate, ăsta e paradisul, într-acolo mergem. Din cauza asta, în România, dacă vă amintiți, n-au prea fost dezbateri despre aderarea la Uniunea Europeană. Toată lumea era de acord. Dar toată lumea era de acord cu o argumentație mai curând de tip economic. Ori uite că acum suntem în situația să demonstrăm cu cifre, cu analize, că asta este motivația esențială. Exista, firește, și atunci o ornamentică a acestei opțiuni pentru economic, se vorbea de valori, de drepturile omului, de democrație și așa mai departe, dar asta era ornamentică a unei retorici de seducție, baza era argumentul economic. Acum s-a răsturnat puțin situația. Partea economică pare să nu mai fie așa importantă, în schimb a apărut un fel de retorică a demnității, a autonomiei, a valorilor noastre, locale, nu vrem să fim colonie, nu vrem să ne vindem țara, toate astea a început să prevaleze, iar partea economică, care e decisivă, a început să fie privită ca fiind marginală. Eu am două sau trei puncte pe care vreau să le susțin ca să arăt că, dincolo de economie, avem și alte motive să privim spre vest. Întâi, problema apartenenței, a situării noastre. Unde suntem? Trebuie să fim conștienți de spațiul pe care îl ocupăm și de amplasamentul nostru geopolitic, tradițional, cultural, de civilizație. Aici, ceea ce a contat foarte mult timp drept un avantaj al României, cunoașteți fraza asta, suntem o punte între civilizații, suntem o turnantă, ăsta e cuvântul cheie, o turnantă între diverse lumi și deci avem o deschidere multilaterală. E, acest avantaj a devenit, din păcate, un dezavantaj. Prea suntem o turnantă. Prea suntem așezați în așa fel încât orice mișcare, orice mutare de unghi e posibilă, fiindcă noi avem experiențe cu toți. Avem tradiții. Când ești într-o situație de asta, trebuie să ai totuși opțiuni. Nu merge să rămâi turnantă pe viață. Nu e rentabil. Și mi-am aminte că am găsit un text de la începutul secolului XIX al unui turc, un intelectual turc, care își notează în jurnalul lui, dacă nu ne vom apropia de Europa, vom fi înghițiți de marele spațiu asiatic. Asta spunea un turc în 1820-21. E, dacă asta se putea spune atunci acolo, ar trebui să ne gândim și noi cât ne-ar costa o opțiune non-occidentală. Acum, ce a însemnat totuși Europa pentru noi și Occidentul de-a lungul timpului? Vreau să vă amintesc ceea ce poate știți deja, că lucrurile sunt limpezi la nivel de vocabular. În secolul XIX, când câte o beizadea locală pleca la studii, și întotdeauna o făcea către Paris, către Berlin, către Viena și așa mai departe, sau chiar când făcea o excursie în acea direcție, expresia folosită era plec înăuntru. Asta înseamnă că Europa era pentru noi locul unde se află centru, față de care suntem situați oarecum marginal exterior. Am trăit în secolul XIX cu acest concept al marginalității și al exteriorității,
așa încât am optat spre apropierea de centru în mod spontan, ceea ce s-a întâmplat în a doua parte a secolului. Sub comunism, cei care sunt de generația mea și mai aduc bine aminte, aceeași mișcare spre vest se numea plec afară. A rămas afară. Deci complexul de marginalitate și de exterioritate de la început devenise atunci un complex al izolării, un complex de penitenciar, de lagăr, cum i se spunea, din care nu prea scapi și dacă scapi, ai scăpat afară. Ceea ce am reușit noi astăzi, din păcate, e să fim simultan și înăuntru și în afară. Suntem înăuntru, am reușit să intrăm acolo unde ne-am propus politic să intrăm, dar avem un fel de palpit, de freamăt în care zona afară a început să fie prezentă. Ori trebuie să spui problema în această situație, să alegi. Iar alegerea pe care o faci te modelează. Există un pasaj, iertați-mi pedanteria, într-un dialog de Platon, în Filebos, în care se spune, devii lucru la care te uiți. E foarte important încotro îți îndrepți privirea. E foarte important să decizi care e orizontul spre care mergi, cu cine vrei să semeni, cu cine ai afinități. Ori, nu cred că rațional vorbind putem avea un model, un tip de afinitate, un tip de aspirație diferit. Să nu uităm că cultura noastră s-a format cu oameni care întotdeauna, dar absolut întotdeauna, au fost educați, instruiți în Occident. Fondatorul poeziei noastre moderne și vârful ei, Eminescu, s-a format la Berlin și la Viena, Titu Maiorescu s-a format în Germania, Nicolae Iorga s-a format în Germania, pictorii noștri sau mari din secolul XIX, deschizătorii spre modernitate, s-au format la Barbizon și la Fontainebleau. De ce brusc ne-am duce la Novosibirsk? Cu ce pedigri, cu ce tradiție, cu ce motivații culturale foarte importante? Deci problema, până și politicienii, iertați-mă, domnul Ponta, când se duce în concediu, nu se duce la Odessa. Se duce ban Italia, ban Anglia, peste tot, numai la răsărit, nu. Decât când are de întâlnit persoane importante, cum e cazul acum. După problema amplasamentului, a situării noastre, mai e problema identității noastre. Cine suntem? Și aici ne încurcăm. Eram turnantă în materie de amplasament, iar aici suntem un amestec, uneori foarte pitoresc, de elemente occidentale, cu elemente balcanice, cu elemente orientale. Suntem creștini, dar nu suntem catolici, suntem latini, dar nu suntem catolici. Mi-am aminte că după cutremurul din 77, Emil Cioran i-a scris o carte poștală domnului Noica, pe care scria doar atât, nu som mal placé. Asta, sigur, nu se poate susține la infinit, că nici polonezii nu sunt foarte bine așezați, sunt multe țări prost așezate, mai ales aici spre est, dar uneori ai senzația că suntem prost plasați și că există în noi, pe de altă parte, ceea ce Lucian Blaga numea revolta fondului nostru nelatin. Nu suntem noi chiar așa latini, cum pretindem uneori, suntem mai amestecați. Asta mi-a ce aminte, dacă pot să vin cu o anecdotă. Am stat de vorbă cu un prieten al meu, profesor de istorie la Universitatea din Istanbul, un turc, care la un pahar așa, glumind, mi-a spus, dacă grecii sunt tot turci, numai că se cred italieni. Și eu, ca să fac o replică amabilă, am spus, da, așa dacă ei, așa și românii sunt tot turci, numai că se cred francezi. Și am povestit asta amicului meu, Laszlo Raik, de la Budapesta, care a ascultat visător această
poveste și m-a spus să spun ceva. Și ungurii sunt tot turci. Numai că se cred unguri. Bun, ce suntem? Și n-am putut să mă abțin, fiindcă este unul din autorii mei de căpătâi, să vă aduc două citate din... E curios că marii noștri, am spus de mari români care s-au format în vest, trebuie să adăugăm o listă cu mari români care au plecat în vest. Iarăși, unul n-a plecat în partea ilaltă. Și, pardon, Cantemir a venit în partea ilaltă, s-a așezat aici, a încercat ceva, l-a trimis, nu, taică-s-o a fost în partea ilaltă, dar tendința a fost, Antioch, tendința a fost de apropiere. Încoace, Pormo a scris lucruri care au ajuns să fie premiate la Academia Brandenburgică din Berlin. Și e primul istoric occidental al Imperiului. Acum, și Eminescu, și... Pardon? Da. E, am dat și rușilor, că și Occidentul a dat și rușilor unele lucruri. Sper să ne dea și nouă. Nu zic că rușii n-au dat câte ceva Occidentului. Deși rusofobia noastră este tradițională și deplasată, poate, pentru că Rusia e o mare cultură. Și am avut o discuție în contradictoriu, am mai povestit-o, cu Petre Țuțea, pe vremea când el își desfășura ample discursuri antirusești, și îi spunea, bine, domnul Țuțea, dar Dostoievski. Și îi spunea, am documente, era neamț. Spuneam și Caragiale, și Brâncuș, și Enescu, și Cioran, și Eliade, și toți pe care îi știm, au plecat spre vest. Și nu au plecat de nebuni. Cel mai explicit, ca să explice acest gest, a fost Caragiale. Știți că Caragiale întâi a vrut să mute în Ardeal. A încercat de mai multe ori să se așeze ba la Brașov, ba la Cluj, ba... și nu găsea locul. Și atunci a luat inima în dinți și a plecat la Berlin. Și iată o scrisoare pe care o scrie prietenul lui Alecu Urechia. Cum să nu știu, dragă domnule, mă rog frumos, că iubești Brașovul și toate cele săsești, ungurești și românești din Ardeal? Fără să-mi fi spus, știam anume și de ce. E desigur mai departe de la București și Ploiești până la Brașov, Feldioara, Sighișoara, decât de la acestea până pe malurile Rinului, ori la coastele celor două mări nordice. În Ardeal ajung picioarele încălțate ale corpului european. La București și Ploiești stă plin de paraziți, sângerat de scărpinătură, dar frizat a la parizien, corpul trupului bulgaro-țigănesc, cea mai infectă și mai dezgustătoare parte a acestui bastard și ignobil tip oriental. Și sunt convins că ai iubit și tu, cu atât mai mult Germania, fruntea corpului care a ajuns cu picioarele până în Carpați și spre nefericirea noastră a celor de astăzi, nu a putut trece măcar până în Balcani. Iar după exil, m-am exilat și atâta tot. Aerul aici îmi face bine, îmi priește, sunt mulțumit, și nu am ce căuta acolo unde lingușirea și hoția sunt virtuți, iar munca și talentul viții demne de compătimit. Multe am învățat de când trăiesc în mijlocul Europei civilizate și între toate, unde e dreptate la tribunale, mai ales fiindcă este și pe stradă, și între toate una mai ales, că omul trebuie să spună europenește, nu altfel ceea ce crede. Să treceți peste pejorația comună în epocă referitoare la amestecul bulgaro-țigănesc. Caragiale nu era etnic pur, așa că nu putea pretinde să-și ia distanță față de alte etnii, dar în epocă e vorba mai mult de o chestie stilistică decât etnică și, mă rog, se referă la accidente ale comportamentului balcanic. Bun. Pentru acest tip de situație, pentru acest tip de risc pe care îl avem fiecare din noi, toți,
în genele noastre, privirea spre vest e nu doar o opțiune rentabilă, e o terapeutică. Este un tratament vindecător. Și nu avem voie să ne facem că soluția asta nu există. E adevărat, nu știu dacă pot să mai iau 5-10 minute. Da. Că pentru tratament e nevoie de un diagnostic. Ori nimeni nu poate să ne dea un diagnostic mai bun, cred, decât noi înșine, pentru că numai noi ne putem evalua critic metehnele dacă vrem cu adevărat să ne vindecăm. Și aici vreau să fac o observație la care nu reflectăm suficient. Dacă e să definim spiritul occidental, Europa, o să vedem, și au făcut-o deja oameni foarte importanți, cu o caracteristică foarte subtilă a acestui spirit, este capacitatea de autoevaluare și de distanțare față de sine. Și Leșe Kolakowski, și Jacques de Witt, și Castoriadis, și Levinas au atras atenția asupra faptului că, până una alta, Occidentul e singurul tip de cultură care s-a deschis spre toate celelalte și care și-a văzut propriile limite. Occidentul a descoperit antropologia, adică studiul celuilalt, renunțând la mentalitățile și deprinderile mentale proprii. Occidentul a descoperit ideea de universalitate. Occidentul a descoperit de asemenea anti-europenismul însuși. Anti-europenismul e o invenție europeană. Se citează tablouri din secolul XVII în care pictori europeni pictează debarcarea coloniștilor în spații din America, de pildă, și că și în acele tablouri europeanul este fioros, e abuziv, iar victimele sunt inocente, primitive, dar sublime, sunt cei care se opun europeanului. Această capacitate de a dezvolta un fel de mauvaise conscience e tipic europeană. Suntem europeni ori de câte ori ne simțim cu musca pe căciulă, ori de câte ori ne vedem limitele și suntem profund neeuropeni, și am ajuns pe linia asta la culmi de performanță, atunci când suntem fuduli, când suntem siguri că nu greșim, când tot ce facem este bine, când trăim triumfalist cu ochii la un trecut de aur și cu ceafa la un viitor de aur. În privința asta, socotesc că EFOR este o organizație care, prin luciditate, reușește să stârnească un pic la mauvaise conscience în spațiul României de azi, în care la mauvaise conscience nu se poartă. Repet, de câte ori suntem suficienți, xenofobi, opuși la modele altele decât ale noastre, suntem neeuropeni. Și avem nevoie de opțiunea occidentală tocmai ca să imităm capacitatea unei autoevaluări lucide. Boala României de azi este tocmai cecitatea dinaintea propriilor năravuri, excepționalismul și în bine și în bine și în rău, incapacitatea comunicării. Un ultim lucru, un model, cum cred că trebuie să fie pentru noi Occidentul, nu trebuie să fie tratat cu idolatrie. Nimeni nu spune că trebuie să devenim un fel de mistici ai Occidentului. Occidentul e și el o lume, ca și a noastră, mult mai bine așezată, cu un pedigree mult mai amplu, dar asta nu înseamnă că totul e în regulă și că nu sunt și acolo lucruri de dezbătut. Nici Europa nu e încașezată, nici Occidentul nu e încașezat, nici euro nu e încașezat.
Uniunea Europeană e mai mult decât o organizație internațională de tip ONU, să zicem, dar e mai puțin decât una statală. E multă birocrație. Există carențe de sistem. Le-au observat chiar cei din Occident, în bună tradiție occidentală și europeană. Un scriitor austriac, Robert Menase, a stabilit pe bună dreptate că la ora asta în Europa politica naționalistă nu mai e apanajul partidelor de extremă. A devenit în mod ipocrit și schizofrenic politica tuturor politicienilor. Toți la ei acasă vorbesc despre țărișoară, că știu că așa aduc voturi, și când se duc la Bruxelles spun că totul e în regulă. Prin urmare, sunt probleme, avem un conflict latent între Comisie și Consiliu. Comisia e comunitară ca accent, Consiliul reprezintă interese naționale. Dezbaterea asta e în curs. Ca să vorbesc de un domeniu unde mă simt mai acasă, European Research Council, o statistică arată că între 2007 și 2013 nici 2% din finanțările pentru cercetare ale Comisiei n-au ajuns în țările Estului și Mediului și Europei de Est și de Centrale. Asta a făcut pe unii oameni de acolo să vorbească despre efectul evanghelistului Matei, citând vorba celebră, cui are îi se va mai da, cui nu are îi se va mai lua. Trebuie făcut ceva ca economicul să fie ambarat în așa fel încât, dincolo de promisiunea de bunăstare, să implice și o adeziune mai adâncă, o afiliere. E nevoie și de afectivitate. Țineți minte Robert Schuman, care a spus Europa trebuie să aibă un suflet. Nu poți să te îndrăgostești de o administrație, mai ales dacă e birocratică. Țineți minte ce spunea Jean Monnet, unul din fondatori. Dacă aș fi să încep de la capăt, aș începe cu cultura. Nu se poate fără. În sfârșit, aș adăuga, și asta este cu adevărat. Bun, am vrut să spun că nu trebuie să idolatrizăm Europa. Știți ce a spus Jacques Delors? În multe privințe, Uniunea Europeană este an unidentified political object, Descartes după UFO, dar e singurul cu care putem spera să circulăm. În sfârșit, și asta, cum spuneam, e ultima observație, trebuie să ținem cont de un lucru care nu e strict economic, nici strict cultural, dar e politic. La ora asta, Occidentul e singura opoziție activă, unită și eficientă din România. Mulțumesc! Mulțumim mult și noi. E limpede că astăzi suntem cu toții și dumneavoastră și noi în prezentările noastre într-un spațiu ușor al hiperbolei. Pare puțin exagerat să ne temem de orientarea pro-vest a României astăzi. Totuși, rostul rapoartelor noastre este să dăm ceea ce se cheamă early warnings, avertismente timpurii. Și noi credem că se justifică. Avem trei teme, deci vom avea trei prezentări separate, trei dimensiuni pe care dăm acest avertisment. Primul va fi dat de colega mea Laura Ștefan pe statul de drept. Vom vedea cum și în ce fel asta este o formă de antioccidentalism, ceea ce se întâmplă pe statul de drept, și de slăbirea angajamentului, dacă vreți, pro-vest sau pro-UE până la urmă. Doi, pe partea economică. Suntem sau nu suntem în beneficiu prin faptul că depindem atât de mult de Europa de vest? Se verifică teoriile dependenței cu hegemon periferie? Ne țin săraci? Ne ține săraci faptul că depindem atât de mult de vest? Sau ne-a ajutat mai mult? Ne chinuim să răspundem și la această întrebare, că întrebarea nu e trivială. Cum ne facem temele pentru ciclul bugetar următor, care în principiu deja a început, 2014-2020? În fine, ultima secțiune, ultima prezentare va fi despre o temă intens dezbătută anul trecut,
cea a reformei administrativ-teritoriale, regionalizare, Consilii Județene și așa mai departe, unde noi iarăși argumentăm că într-o formă occidentală, europeană, asta a regiunilor, noi de fapt insistăm să turnăm un conținut oriental, de fapt. Și că asta este o altă formă de a merge un pic contra, în răspărul lucrurilor care se fac în alte țări membre. Și atunci, fără să mă mai lungesc acum, propun să intrăm deja în prima prezentare pe statul de drept. Mulțumesc foarte mult, Sorin. Într-adevăr, chestiunea statului de drept reprezintă până la urmă opțiune între Est și Vest. În perioada de preaderare s-a discutat puțin spre deloc despre necesitatea de a merge în direcția occidentală, ceea care presupune asumarea unui set de valori pe care să construiești restul edificiului juridic și instituțional. Am presupus cu toții că există niște lucruri cu privire la care suntem de acord toți. Și cred că aici a existat o eroare de construcție până la urmă, pentru că poate era mai potrivit ca discuțiile fierbinți pe care le purtăm în aceste zile să fi fost purtate înainte de aderarea la Uniunea Europeană. De altfel, îndeplinirea criteriilor politice a fost întotdeauna privită ca un act de generozitate pe care Uniunea Europeană și de încredere îl arată țărilor candidate, fiind mai degrabă o bifă subînțeleasă decât o analiză profundă a situațiilor din țară. Sigur că România este un stat de drept, sigur că România este o democrație, se înțelege de la sine, pentru că noi suntem prieteni cu politicienii români și le întindem o mână prietenească pentru a intra în Uniunea Europeană. Privirea asta asupra chestiunilor care țin de criteriile politice se schimbă încet, încet în cadrul Uniunii Europene și cred că e foarte bine că e așa. Până la urmă, aderarea e un proces care se învață în ambele părți, adică și dinspre Uniunea Europeană și dinspre statele care doresc să intre în acest spațiu. Acum se discută încă de la început despre lucruri care țin de justiție, de stat de drept, de lupta împotriva corupției sau criminalității organizate în funcție de prioritatea fiecărei țări în parte. Cred că Uniunea Europeană a învățat mult de la Bulgaria și România, cred că a învățat mult de la Croația, mă refer la procedurile de aderare, și cred că, mă rog, chiar dacă s-a discutat mai puțin, Uniunea Europeană a învățat mult și de la țările care au aderat înaintea noastră. Acolo neexistând deloc niște criterii care să aibă legătură cu statul de drept și cu justiția. Și se vede asta acum, dacă ne uităm la Uniunea Europeană. Se vede că lipsesc standardele și că nu avem performanțe similare între țările membre ale Uniunii Europene. Dacă este să revenim la România, am încercat să punem în raport câteva dintre chestiunile esențiale pe care noi le considerăm derapaje de la statul de drept și de la regulile acestuia. Avem atacuri la judecători și procurori pe care le vedeți, din nefericire, foarte frecvent la televizor, din partea politicienilor. Avem imixtiuni în anchetele penale, vă dau exemplu, un dosar mai puțin, eu știu, legat de personalități politice importante ale zilei, dar de mare impact social, cum este dosarul de la Liceul Bolintineanu, unde premierul iese la televizor și spune procurorilor ce au de făcut și mai ales ce n-ar trebui să facă într-o anchetă penală. Și surprinzător, sfaturile sunt urmate în practică. Da? Apropo de instituțiile noastre care rezistă indiferent de imixtiuni. Oamenii incomozi sunt eliminați din sistem. Avem cazul celebru al procurorului Papici, care a finalizat dosarul referendumului, după care și-a închis și mandatul. Iarăși, reacțiile politicienilor puterii au fost foarte ferme, așa nimeni nu ține mandatul în buzunar. Da, dar întrebarea este cum și când dai oameni afară, care sunt criteriile pentru care promovezi anumiți oameni și pentru care sancționezi pe alții. Marța Neagră cred că este arhicunoscută, n-am să mai intru în detalii foarte, foarte amănunțite. Iar soluția la toate problemele României pare să fie din nou o schimbare constituțională.
Observați că de fiecare dată când avem probleme, soluția stă în schimbarea unei legi, iată astăzi chiar în schimbarea Constituției. Avem probleme și legate de intrarea în vigoare a noilor coduri penal și de procedură penală, probleme care puteau fi soluționate foarte simplu. Chiar nu e fizica atomică. Din păcate însă, opțiunea guvernamentală a fost să nu le rezolve și o să discutăm în detaliu în cele ce urmează despre implicațiile acestei opțiuni. Repet, toate acestea au legătură cu felul în care dorim să construim societatea în care trăim și cu regulile care dorim să ni se aplice. Discutăm despre o nouă Constituție și întrebarea pe care noi, cei de la EFOR, o punem tot timpul este: care sunt problemele Constituției de astăzi? Mi se spune că lumea se ceartă. Da, lumea se ceartă. Suntem cu toții de acord că e un lucru rău? Este, dacă acceptăm că este un lucru rău, este o chestiune care să poată fi reglementată în Constituție? Sau este o chestiune care ține de individ și de indivizi, de cei care ocupă poziții publice în România? Poți legifera prin Constituție, de exemplu, buna credință? Acțiunea cu bună credință a instituțiilor statului atunci când își îndeplinesc rolul? Pentru că, de fapt, ceea ce vedem noi este o imixtiune, o călcare în picioare a puterilor una de către cealaltă. Parlamentul intervine în justiție, justiția a decizii de oportunitate administrativă desființând anumite acte guvernamentale, guvernul la rândul lui legiferează în locul Parlamentului. E asta o chestiune de Constituție? Acolo e buba? Sau mai degrabă buba este în faptul că regulile elementare care stau la baza Constituției nu sunt acceptate, de fapt, de către societatea căreia se adresează. Dacă vorbim despre noul text, observăm ceea ce am observat și la coduri, că lipsește viziune. Nu știm încotro ne îndreptăm. Nu știm de ce schimbăm actuala Constituție și cu ce vrem să o înlocuim. N-a existat niciun fel de dezbatere publică. Dezbaterea asta publică trebuia desfășurată pe baza unei inițiative. Cineva trebuie să spună: vreau să fac cu tare lucru. Și atunci, sigur, era legitimă o întâlnire cu ceilalți pentru a întreba ce părere au despre asta. Dezbaterile au fost mai degrabă sesiuni de brainstorming, sesiuni în care oamenii obișnuiți sau academicii, societatea românească în general, a venit către Comisia de Revizuire a Constituției cu propuneri. Asta nu ține loc de consultări pe text. Textul a fost elaborat într-o cămăruță, cu ușile închise. La un moment dat se punea chiar problema eliminării presei din cameră, pentru că nu-i așa încurca, genera scandal. Și ne e mai ușor să lucrăm în liniște. Liniște este acest leitmotiv al României. Din când în când oamenii vor liniște. Unele texte despre care am discutat pe larg în raport sunt periculoase, altele sunt neclare, iar chestiunile care ne-au dat bătăi de cap în ultimii ani sunt în mare măsură nerezolvate. Procedura de adoptare a Constituției este iarăși foarte grăbită, aș spune. Totul se întâmplă sub presiunea timpului, referendumul e anunțat, dar noi nu știm încă despre ce text constituțional vorbim. Da, nu l-a văzut nimeni. Suntem anunțați că va fi trimis la Comisia de la Veneția. Mă întreb dacă n-ar fi normal să fie arătat și societății românești. Fără să contest că experții Comisiei de la Veneția sunt foarte bine pregătiți în această materie, cred că avem dreptul și noi să știm ce reguli ni se vor aplica de mâine. Am încercat să listez problemele principale. Cred că pălăria majoră a acestei Constituții este faptul că nu mai avem puteri în stat, avem o supraputere și niște pigmei, o supraputere de care trebuie să ascultăm cu toți și, sigur, această supraputere este, așa cum bine puteți bănui, dacă ne uităm un pic la cei care generează cele mai multe soluții, între ghilimele, în zilele de azi, Parlamentul. Parlamentul în care avem oameni atât de bine pregătiți, încât să poată să rezolve toate problemele societății, cu prioritate față de celelalte puteri, pentru că nu-i așa, Parlamentul devine forul suprem de decizie al țării. Asta înseamnă că, indiferent de ce ar crede celelalte puteri, în caz de dispută, decide Parlamentul. Parlamentul devine organ de anchetă,
e singurul care poate să ridice imunitatea miniștrilor, ar putea ajunge să facă numirile principale în justiție printr-un artificiu tehnic, referendumul nu mai poate fi organizat decât dacă și cu privire la ce dorește Parlamentul, deci vor fi excluse orice tip de consultări populare care să pună în discuție o chestiune nefavorabilă parlamentarilor, președintele iese din sfera puterii executive și dacă ar fi să ținem cont de discuțiile ultimelor zile, Constituția se transformă încet încet și într-un cod de procedură penală. Un cod de procedură penală construit, desigur, în interesul celor care au probleme cu legea, adică axat pe drepturile și libertățile inculpatului. Amuzant este că aveam o discuție telefonică la un post de televiziune cu domnul Nicolicea, poate îl cunoașteți, și domnul Nicolicea spunea că și el este mirat că, mă rog, coaliția din care face parte insistă atât de mult pe drepturile inculpaților, pentru că ar mai exista și victime de care ar trebui să ne preocupăm în contextul acesta al codului penal și de procedură penală. Încă un exemplu, noile coduri. Au existat voci din toate părțile. În alta curte, DNA, DICOT, noi, Comisia Europeană, președintele României, care au cerut un lucru simplu, ca aceste coduri să fie reparate acolo unde era nevoie de intervenții, înainte ca ele să intre în vigoare, explicând pe toate tonurile cu putință că în penal răul odată produs nu mai poate fi îndreptat. Voit sau, eu știu, lipsit de responsabilitate, guvernul n-a modificat aceste coduri. Ieri s-a adoptat ordonanță de urgență pe chestiuni absolut nesemnificative în contextul problemelor pe care le ridică aceste coduri. Am fost întrebată în aceste zile de ce am tăcut până acum, de ce atât de târziu discutăm despre aceste probleme. Noi discutăm din 2009 despre ele. A existat o coaliție amplă de ONG-uri care au explicat că există probleme la coduri. Magistrații, de asemenea, au semnalat aceste probleme. Și a știut toată lumea de ele. Deci aici nu vorbim de dreapta și de stânga. Vorbim despre o decizie politică asumată în comun. Concluzia la care ajungem nu e una foarte roz. Atacurile vor continua, eu nu am niciun dubiu. Cred că a ne baza pe faptul că, eu știu, lucrurile vor intra într-o oarecare normalitate, ar fi naiv. Și o lecție pe care am învățat-o în acești ani este că forțele interne nu sunt suficiente. Oricât de mult am vorbit, oricât de mult am insista cu privire la anumite chestiuni, fără ajutorul partenerilor internaționali nu răzbim. Și avem două exemple foarte recente. Unul e Marțea Neagră, când ambasadele au vorbit. Celălalt este intrarea în vigoare a codurilor nemodificate, când ambasadele au trecut. În Marțea Neagră problemele s-au rezolvat. Despre coduri știți foarte bine, au intrat în vigoare ca și când noi, cei din România care atenționam asupra problemelor, nu am fi existat. Sigur că pentru a putea reacționa și vestul are nevoie de niște standarde. Și asta a fost ceea ce a surprins țările care au aderat la Uniunea Europeană, că a existat o cerință de îmbunătățire a mecanismelor înainte de aderare, dar la momentul aderării am descoperit cu surprindere cu toți că nu avem un standard comun în interiorul Uniunii Europene, de exemplu. Uniunea Europeană se schimbă și ea se adaptează. Știți că se discută foarte aprins despre necesitatea înființării unui mecanism proactiv, nu a unui reactiv, care să permită poziționări clare ale Uniunii Europene pe chestiuni care țin de statul de drept și pe derapaje majore în statele membre. Și de asemenea, pentru prima dată în istoria Uniunii Europene, s-a elaborat un raport anticorupție în acest an, un raport care pune în discuție situația în fiecare stat european pe această chestiune. Și lucrurile nu sunt roz. Cred că ăsta este punctul de la care putem porni și am să mă opresc aici. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc și eu. Trecem către analize de tip ceva mai economic, însă vă repet, ancorarea prin stat de drept în
Occident, este o ancorare fundamentală, ea trebuie să țină și de valori, asta credem noi, pentru că altfel vedem ce se întâmplă. Instituțiile pot fi sabotate, iar concluzia e una destul de pesimistă, cea cu care a terminat Laura prezentarea, anume că încă avem nevoie de ancoraj. Și dacă acum 3, 4, 5 ani ni se părea că gata, s-a încheiat și mergem singuri, navigăm, acum pare că am dat un pic cu oiștea în gard și că fără ancorajul occidental lucrurile pot și involua la un moment dat. Cam aceeași concluzie pe care o are Laura în ceea ce privește statul de drept și reforma justiției, o vedem și în ceea ce privește chestiunile economice. Foarte pe scurt, primul slide este un soi de rezumat al capitolului pe care îl veți vedea în raport. Și în raport noi am descoperit că pentru toate țările din regiunea noastră, opțiunea pro-occidentală a însemnat dezvoltare economică în ultimii 15 până la 25 de ani, în funcție de cât de rapid au început reformele în aceste țări. Și dezvoltarea economică a fost strâns legată de libertățile economice și politice și de dezvoltarea statului de drept. Astăzi vedem la politicienii români, odată cu noile asalturi la adresa statului de drept, vedem o nouă opțiune care este pusă mai mult sau mai puțin explicit pe masă, și anume aceea că am putea să renunțăm la o adică la condițiile Occidentului, pentru că, nu-i așa, trebuie să ne redescoperim demnitatea națională, o frază prin care se ascunde, de fapt, ideea de a apăra corupții patriei. Și nu ar fi nicio problemă asta, pentru că economic avem alternative. Putem să facem rost de investiții, de bani foarte mulți, care să vină dinspre Est, dinspre Rusia, dinspre China, dinspre parteneri cu care nu am avut până acum relații economice foarte puternice. Ceea ce cred eu este că, de fapt, această opțiune care este pusă pe masă nu există, e o non-opțiune. Nu se poate pune problema abandonării relațiilor cu Occidentul sau a scăderii acestor relații dintr-un motiv foarte simplu. Ar însemna pur și simplu, fără nicio exagerare, un adevărat dezastru economic, care nu ar putea să fie compensat în niciun fel prin relații economice cu Estul. În același timp, nu s-a pus până acum niciodată problema să nu avem relații și cu Rusia și cu China, atâta vreme cât respectăm aceleași reguli pe care le respectăm și cu partenerii noștri occidentali. Deci Occidentul nu ne-a impus niciodată vreo clauză de exclusivitate, ceea ce nu se poate spune din experiența țărilor din regiunea noastră că ar face la fel și Rusia. Și nu în ultimul rând, acele condiții care ne sunt impuse de afară și pe care politicienii noștri spun că nu ar trebui să mai fim atât de preocupați de ele, ci dimpotrivă să ne orientăm spre interior, condițiile acelea nu sunt în beneficiu Occidentului, sunt în beneficiu nostru de cetățeni și este vorba de modul în care ar trebui să funcționeze societatea noastră în așa fel încât să avem libertate economică, politică, stat de drept, egalitate în fața legii. În același timp, prin comparație, Rusia procedează în țările din jurul nostru la un adevărat șantaj economic. Și acum am o serie de hărți prin care o să explic cum se comportă Occidentul versus Rusia în ceea ce privește economiile din jurul nostru. Există o dependență fizică a Europei de Est de Rusia. Și asta se vede foarte simplu, mai ales în ceea ce privește relațiile noastre energetice cu Rusia. Gazprom a fost întotdeauna un instrument de presiune foarte puternic și care a fost folosit ca șantaj. Și în momentul în care s-a întâmplat acest lucru, vedem că toate țările din estul Europei sunt afectate. A existat acea faimoasă criză a gazului între 6 și 20 ianuarie 2009, în care, din cauza neînțelegerilor dintre Rusia și Ucraina, s-a întrerupt furnizarea de gaze timp de aproximativ 2-3 săptămâni.
Țările pe care le vedeți sunt cele colorate cu nuanțe mai închise de roșu, sunt cele care au fost afectate în această... Au, pur și simplu s-a oprit complet gazul timp de 75% din această perioadă și celelalte sunt cu culori din ce în ce mai deschise, cele care au fost afectate mai puțin. Sigur că și statele baltice și Belarus sunt dependente 100% de importurile de gaz din Rusia, însă, într-adevăr, în acea criză a gazului nu depindeau de acea țeavă care trece prin Ucraina. În același timp, deși o mare parte din țările din Europa de Est sunt dependente fizic de Rusia, asta nu înseamnă că toate aceste state sunt captive pentru veșnicie. Și dacă ne uităm la indicatorii de tranziție pe care îi calculează BERD și care privesc libertăți economice, restructurarea companiilor, politici concurențiale, privatizări, liberalizări de prețuri, funcționarea economiei de piață, o să vedem că statele din estul Europei care au decis să facă această tranziție mai repede respectă aproape 100% harta țărilor care au putut să intre sau ordinea în care au intrat în Uniunea Europeană. Toate aceste țări pe care le vedeți cu verde sunt mai dezvoltate economic, au putut să intre în UE în 2004 și în același timp economiile lor sunt foarte integrate cu Uniunea Europeană. O să dau un exemplu din energie. Polonia, Cehia, Slovacia și Ungaria acum își fac o piață comună de energie electrică. Polonia reușește să evite, să negocieze foarte bine la Comisia Europeană și în același timp își explorează în acest moment rezervele de gaze de șist, tocmai pentru a reduce dependența fizică de gazul care vine din Rusia. Iar țările baltice, deși au un sistem sovietic de energie electrică, se cuplează în acest moment la cea mai performantă bursă de energie din Europa. Și se gândesc să-și facă un terminal de gaz lichefiat, în așa fel încât să nu mai depindă exclusiv de gazul din Rusia. Deci există posibilități pentru aceste țări să depășească ceea ce s-ar putea transforma într-un adevărat șantaj economic, respectiv dependența exclusivă de Gazprom. În același timp, vedeți că celelalte țări, exact cele în care există probleme de guvernare, de stat de drept, de funcționarea instituțiilor, sunt cele care și performează mai puțin. Aici este aceeași hartă, am pus pur și simplu niște cifre, cât este PIB-ul pe cap de locuitori. Și vedem că toate aceste țări care au făcut reforme, care s-au occidentalizat mai repede, au trecut la economia de piață și au însușit valorile occidentale, au toate PIB în mod sistematic pe cap de locuitor mai mare, peste $12.000 pe cap de locuitor. România și Bulgaria sunt undeva între 7.000-9.000, iar celelalte țări care au făcut mai puține reforme sunt și mai puțin dezvoltate economic. Deci, aceste reforme sunt în mod clar și sistematic corelate cu dezvoltarea economică. Asta este o hartă pe care am construit-o pe baza unui articol excepțional scris de Hot News și în care este vorba despre modul în care Rusia încearcă să-și recâștige influența în partea noastră de lume. În ultimii câțiva ani, dacă ne uităm pe această hartă, o să vedem că influența Rusiei a crescut semnificativ fix în acele țări care sunt mai prost guvernate, în care naționalismul economic și izolaționismul devine o temă foarte mult utilizată de politicienii de la putere. Vedem în aceste țări exact același tip de discurs pe care am început să-l vedem în ultimii ani la noi, respectiv nu suntem colonia vestului, spre exemplu în Ungaria.
Aceste țări au în comun următoarele caracteristici. Au început să adopte legi care sunt antidemocratice, cum ar fi limitarea dreptului la protest, limitarea finanțărilor pe care le pot obține ONG-urile din străinătate. Au beneficiat de împrumuturi din Rusia și țările din Uniunea Europeană, respectiv Ungaria și Bulgaria, au început discuții pentru proiecte oferite de Rusia și care sunt, fără excepție, proiecte care sunt concurente proiectelor de interes european. Respectiv, în cazul gazului, vorbim despre South Stream, care este un concurent direct al fostului Nabucco și, mă rog, ce a mai rămas după. Da, centrala nucleară din Ungaria, la fel și în Bulgaria. Bun, ce vreau să spun este că dacă v-ați uitat la toate aceste hărți, o să vedeți că în absolut toate hărțile, România este fix la mijloc. Adică nu suntem nici așa, nici așa. Asta înseamnă că lucrurile nu sunt foarte clar stabilite aici. Există întotdeauna riscul ca toate realizările care s-au obținut până acum să poată să fie șterse și să virăm înapoi spre depărtarea de Occident. Lucrurile nu sunt stabilite, nicio reformă nu este irreversibilă. În același timp, noi nu ne putem permite realmente pentru noi, pentru bunăstarea noastră, să renunțăm la relațiile cu Occidentul. Și asta este din cauza că, sau să slăbim aceste legături pe care le avem cu Occidentul. Și asta este din cauza că economia noastră a devenit între timp foarte bine integrată cu economia Uniunii Europene. Din relațiile noastre comerciale, peste 80% sunt cu Uniunea Europeană și cu Occidentul, cu Statele Unite. În timp ce numai 7% din importuri și doar 13% din importuri sunt cu Asia. S-a vorbit foarte mult despre faptul că nu ar mai trebui să exportăm, că ne sărăcește faptul că în loc să vindem produse prelucrate, vindem minerale, produse prime și așa mai departe. Bun, dacă acest lucru se întâmplă, cu siguranță că nu cu Europa se întâmplă acest lucru. Din exporturile noastre, cam jumătate sunt mărfuri cu un grad mai mare de prelucrare, în timp ce cu Uniunea Europeană, între 74% din exporturile noastre sunt produse cu prelucrarea. La fel, dacă ne uităm la investițiile străine directe, care la sfârșitul lui 2012 măsurau ca stoc 60 de miliarde de euro, peste 98% sunt din Occident. Mai mult decât atât, s-a spus că există niște decizii politice ale unor state europene să nu intrăm noi în Schengen și sunt pur și simplu populiste. Dacă ne uităm la topul investitorilor străini, o să vedem că prima, a treia și a patra țară în acel top, totalizând 43% din capitalul străin din România, sunt și cei care se opun cel mai mult intrării noastre în Schengen. De ce o fac? O fac cumva din interes propriu? Păi, în primul rând, firmele lor sunt cele care sunt afectate de aceste restricții comerciale. Tot așa, dacă ne uităm la acest top, Rusia și China nu sunt în top 30 de țări care au făcut investiții în România. Și asta deși nu a existat niciodată vreo restricție pentru firme din Rusia sau din China să vină și să concureze în piața românească, exact așa cum o face orice altă firmă din Occident. Nu în ultimul rând, când vorbim de investiții străine, vorbim și despre faptul că aceste firme vin cu reguli de guvernanță corporative mai bune decât ce aveam noi până atunci și cu know-how. Și am văzut la începutul anilor 2000, sfârșitul anilor 90, faptul că un sector care era foarte prost guvernat, am văzut falimente spectaculoase, scandaluri majore de corupție, respectiv sectorul bancar, s-a întărit simultan prin două lucruri. Odată apariția investitorilor străini și a doua întărirea reglementării
implementatorului, BNR, lucru care a fost posibil tocmai din cauza că au intrat în piață jucători care nu mai aveau relații preferențiale cu statul. Însă faptul că, deci acest sector funcționează bine și este stabil, din cauza că jucătorii principali care fac parte din el joacă după niște reguli care sunt cele corecte. Dar faptul că depindem atât de mult de acest jucător internațional, evident că în cazul în care apare un risc major de business în România, poate să ducă la un risc major de retragere a capitalelor din țară. Să nu uităm faptul că sistemul bancar din România se bazează foarte mult pe finanțare din partea băncilor mamă. Deci ar fi o chestiune foarte riscantă ca prin măsuri, nu știu, schimbări de cod fiscal de 10 ori pe lună, nu știu, asalturi la adresa statului de drept, să vedem că acești investitori străini își iau jucăriile și pleacă. La fel, am beneficiat foarte mult din deschiderea către Occident prin faptul că avem între 3 și 4 milioane de români care muncesc afară. Ei aduc astăzi, în perioada, să zicem, mai de criză, 3 miliarde de euro pe an. În perioada de boom economic 2007-2008, aduceau între 5 și 6 miliarde de euro pe an, ceea ce înseamnă enorm. La un PIB de 140 de miliarde, asta înseamnă cam 2-3% din PIB. Deci este o sumă foarte mare și care a acoperit multă vreme o bună parte din deficitul nostru de cont curent. Tot în categoria relațiilor pe care le avem cu Occidentul intră și acordurile pe care le avem cu donori internaționali, FMI, Banca Mondială, Comisia Europeană. Prin asta, nouă ni s-au impus tot așa din afară respectarea unor reguli care sunt în beneficiul nostru. Da? Adică dacă noi nu am ajuns acum în situația Greciei, în ciuda unor politici extraordinar de populiste în 2007-2008 care au devastat bugetul, este din cauza că ni s-au impus din afară niște criterii foarte stricte ca să nu intrăm în această problemă. Și nu în ultimul rând, dacă ne uităm la ce infrastructură avem până acum în România, o bună parte din ea este finanțată de afară. Chiar în condițiile în care avem acele rate de absorpție dezastroase, totuși în următorii 7 ani avem la dispoziție 22 de miliarde de euro din fonduri structurale și 17,5 pentru agricultură. Nu sunt bani de neglijat. Da, asta în condițiile în care promisiunile cele mari din Est se ridică la 8-9 miliarde. Și acesta e ultimul slide, promit. Ce s-ar întâmpla dacă partenerii noștri occidentali ar vedea că noi ne renunțăm la toate angajamentele pe care le-am făcut până acum? În primul rând, așa cum am văzut, toate condițiile pe care ni le-au impus ei vreodată, de la echilibre bugetare și până la reformarea statului și legislație bună, toate sunt condiții care sunt în beneficiul nostru și am văzut asta, spre exemplu, chiar din ultimul raport scos de Comisia Europeană, în care vedem că percepția de corupție în România și sentimentul de gradul în care, măsura în care oamenii sunt deranjați de acest fenomen este semnificativ mai mare decât media europeană, ceea ce înseamnă că lumea se bucură că este cineva din afară care ne impune să ne reducem corupția. Dacă nu respectăm aceste reguli care sunt în beneficiul nostru, există niște sancțiuni sau niște consecințe care depășesc cu mult acea sancțiune relativ abstractă de care lumea nu prea înțelege exact ce este, și anume retragerea dreptului de vot din Consiliu dacă nu mai îndeplinim niște criterii elementare. Adevărata opțiune nucleară care ar avea consecințe dezastruate asupra economiei ar fi dacă ni s-ar tăia fondurile europene. Argumentul ar fi foarte simplu. Domnule, dacă nu vreți să vă curățați guvernul de mari corupți sau le dați supraimunitate celor care gestionează fonduri europene, noi nu putem să vă lăsăm pe mână bani europeni.
Apoi, pot apărea restricții de libera circulație. Sigur că acum Uniunea Europeană este foarte interesată ca Europa să nu aibă graniță și persoanele, bunurile, serviciile să circule liber între granițele întregii Uniuni. Însă, pe de altă parte, există politici naționale pe care le au statele membre și care merg contra tendințe europene. S-ar putea întâmpla foarte bine ca Comisia Europeană, în loc să se opună acestor politici naționale, pur și simplu să nu spună nimic. Ar fi dezastros, cred eu, pentru economia noastră dacă ar apărea niște restricții de circulație sau de muncă în Spania și Italia, unde lucrează 70% din lucrătorii noștri în străinătate care trimit bani acasă. La fel, ar putea să apară restricții comerciale. Tot așa, Uniunea Europeană spune că piața unică, libera circulație a bunurilor și serviciilor, în același timp, statele membre au tendințe de naționalism economic și ei pot argumenta, iar Comisia va putea spune foarte simplu că nu are ce să facă, că dacă la noi există jucători în piață care sunt favorizați de relații speciale cu statul, de subvenții ascunse, acești jucători nu ar trebui să aibă acces în alte piețe europene pentru că ar fi măsuri anticoncurențiale sau, mă rog, nu s-ar respecta principiul de liberei concurențe. Deci am putea să vedem inclusiv restricții comerciale. La fel, este foarte important și ce face sectorul privat. Știu firme care s-au uitat anul trecut la ce s-a întâmplat, mă rog, acum 2 ani, în vara lui 2012, investitori posibili care se uitau și se gândeau dacă să investească în România și care, văzând vara lui 2012, au spus că nu mai au curaj să facă pasul următor și anume să investească. La fel există riscul ca investitorii care sunt deja aici să decidă să-și retragă o parte din bani. Și toate aceste implicații economice nu ar putea fi compensate niciun fel de acele promisiuni, de fapt că nu sunt angajamente ferme, că se vor face investiții. Și o să dau un singur exemplu aici. În acel mare forum economic chinez, de la sfârșitul anului trecut, s-au făcut niște angajamente că s-ar putea să se facă investiții de până la 5 miliarde de euro în sectorul energetic, în mai multe proiecte. Cu toate astea, numai nevoile sunt între 30 și 35 de miliarde de euro până în 2020, deci practic nici nu s-ar simți. Nu avem opțiuni. Din ce am văzut, practic, România poate să o ia în ambele direcții. Vestea bună este că există instituții care s-au întărit aici, există stakeholder locali care au început să riposteze în cazul în care politicienii iau decizii proaste, spre exemplu schimbări prea bruște de reguli în timpul jocului sau chiar au reacționat inclusiv la Marțea Neagră, însă cu siguranță că lucrurile fiind atât de pe muchie, trebuie să, ca toată lumea să colaboreze, să existe și presiuni interne, dar și presiuni externe care să continue. Mulțumesc! Mulțumesc și eu. Nu vrem să fim alarmiști. Nu putem spune că s-a produs o reorientare strategică a României, dar vedem diverse devieri, vedem cochetării în diverse direcții și atunci, dacă e să dai un avertisment, trebuie să-l dai la timp atunci când e cazul. Deocamdată, cel puțin oficial, linia noastră rămâne pro-UE, suntem membri UE, respectăm angajamentele, cel puțin formal. Și atunci ne-am gândit să evaluăm și un alt lucru. În ce măsură le respectăm practic, dincolo de partea de a răspunde formal unor cerințe și instituții, cum este calitatea angajamentului nostru european. Și asta de regulă se măsoară în două feluri. Tradițional ne uităm cu toții și am dezvoltat o obsesie pentru tema ratei de absorpție. Veți găsi în ratei de absorpție a fondurilor europene pentru perioada care tocmai s-a încheiat,
teoretic, 2007-2013, deci am avut 7 ani, alocările financiare se știu, iar în raportul nostru găsiți, nu mă uit acum la pagină, găsiți rata de absorpție așa cum a raportat-o guvernul la încheierea anului 2013. Să zicem, la 1 ianuarie 2014, la încheierea celor 7 ani, vedeți acolo, media este 33% și, mă rog, există mai multe feluri de a calcula acest lucru, nu intrăm în complicații. Asta e o estimare mai curând optimistă un pic, în sensul că rata e poate mai mare decât ce s-a plătit de fapt, dar 33% înseamnă totuși o treime. Mai mult decât atât, vedeți acolo defalcat pe programele sectoriale și, din păcate, cele cu rată mai mică de absorție sunt cele importante pe mare infrastructură, mai ales transport, obsesia noastră. Și atunci, ca să nu lăsăm lucrurile doar în trecut, ciclu bugetar care s-a încheiat, dar să nu uităm și în viitor, 2014-2020, ne-am gândit să facem un lucru, să ne uităm la calitatea pregătirii temei pe care o avem de făcut noi acum, în timp ce vorbim, noi ca țară și noi ca guvern, pentru ciclul următor 2014-2020, anume așa numitul acord de parteneriat, care este documentul cadru, din care se vor dezvolta viitoarele programe sectoriale și care va acoperi toată finanțarea noastră, care s-a stabilit. Anvelopa la nivel de sumă se știe în momentul ăsta, mare, mică, cum este ea. Am făcut un lucru destul de simplu și ăsta îl găsiți în raportul nostru, în acea secțiune care începe la pagina 24. Am luat din acordul de parteneriat, care este de acum un document public, el a fost produs de documentul român, se află în română, în engleză, pe site-uri, peste tot și a fost trimis la Bruxelles prin octombrie anul trecut. A fost primit în rând cu observații severe, ceea ce e un mod eufemistic de a spune că ni s-a trimis la refăcut, pentru că nu era bun, cuvintele spuse în întâlnirile informale au fost mult mai dure decât atâta. Și acum el este în refacere. Semnalele de la Bruxelles, acum intrăm în contemporaneitate imediată, în termen de zile, sunt foarte proaste și pe varianta refăcută sau care este acum în consultări. Deci discutăm o chestiune absolut la zi. Am făcut un lucru, pentru că acel document e mare, e complicat, nu știu cât, e plicticos, lumea nu-l citește, am decupat din el secțiunea de transport. Deci ceea ce va trebui să devină nou program operațional transport, să zicem, îl găsiți acolo, are 8 pagini sau 9, depinde cum numărăm, de la 60 la 68 pe versiunea în română. Și am comparat acest răspuns al guvernului român pe varianta din octombrie 2013 acordului de parteneriat cu ce ni s-a cerut. Pentru că UE ne-a ajutat, nu ne-a lăsat așa într-un spațiu gol, dar cândva în iunie 2012 ni s-a trimis un punctaj de priorități. Măi, cum ar trebui, ce așteptăm noi de la voi în acordul de parteneriat pentru capitolul transport? Ce așteaptă Comisia de la noi este în tabelul verde de la pagina 26. Este un, mă rog, un document redactat în urma consultărilor, e un punctaj foarte bun, în 7 priorități, identificate împreună cu partea română, nu e așa o chestiune autistă făcută de Digi Regio, s-au identificat împreună cu noi și ni s-a trimis să răspundem la aceste chestii. Iunie 2012. După un an și 3 luni, poftim, sau chiar dinainte, mă rog, forma finală este asta la care am avut eu acces, consultările erau anterioare. După un an și ceva de efort, noi am răspuns pe secțiunea transport cu ceea ce vedeți în tabelele rozulii care urmează de la pagina 27 încolo. Mi s-a părut interesant să selectez și să pun aici, pentru ca lumea să poată vedea mai multe lucruri. În primul rând, calitatea răspunsului, măsura în care răspuns la niște întrebări foarte precise în care ți se pun, într-un răgaz de un an și ceva. Deci a răspunde în 8-9 pagini, totuși nu cred că era mare brânză. Care sunt concluziile? Luați-le un pic subiectiv. Pe sectorul transport este jale, așa cum a fost jale și pe aplicarea programului sectorial în cei 7 ani care tocmai s-au încheiat.
Cele 8 pagini sunt în principal descrieri, date, statistici, așa cum arată o strategie românească în general. Deci diverse persoane intră în frenezie într-un minister sau altul, se apucă, compilează de prin anuare statistice și încep să descrie sectorul respectiv. Câți kilometri de șosea, de cale ferată, de accidente, deci descrieri care abundă, date, câte aeroporturi avem, cum e geografia României, pe unde sunt munții, pe unde sunt apele, au o oarecare influență asupra sectorului de transport, dar nu asta ni se ceruse. Ce nu reiese este exact ce am fost întrebați. Păi, ce vreți să faceți pe cele 7 priorități pe care le-am agreat împreună? Deci, care este lista de intervenții, măsuri, proiecte, cât vreți voi de detaliate, cum, ce, când, cu ce nivel de resurse? Nu veți găsi. Sigur, acordul de parteneriat nu trebuie să fie o dezvoltare a proiectelor în detaliu, dar măcar o menționare a marilor proiecte, care intră, de exemplu, pe coeziune. Dacă citiți cele 9 pagini, pe română sau pe engleză, pe oricare variantă, nu reiese ce anume vrem să facem. Pentru ce le cerem bani în următorii 7 ani? Pe transport era o prioritate specifică, o durere a noastră de ani de zile, lipsește master planul. Master planul ăsta, care a devenit legendă între consultanții și experții din sector, este un document de strategie care trebuie să acopere întregul sector transport, deci cu toate modurile lui, șosea, cale ferată, și să spună, să fie o strategie acoperitoare, ce vrea România să facă într-un răgaz, termen mediu și lung, ca să fie bine în sectorul transport și după care să identifice bucățelele care sunt finanțate cu bani europeni. Asta așteptă Europa. Deci asta vrem noi ca țară și, conform priorităților europene, voi ne veți da bani pentru X, Y, Z. Acest master plan, care trebuia să fie gata de când? De ani de zile. Nu există încă. Nici la acest moment, când noi trimitem documentele de programare. E o problemă. Deși a fost promis, a existat asistență tehnică și bani investiți în facerea lui. Mai mult, în acordul de parteneriat, în aceste statistici debusolate trimise aici în text, s-a inclus un sector de se vorbește despre sectorul transport aerian, care nu era inclus în tabelul verde, în priorități. Deci nu e eligibil după UE. Am început să vorbim despre niște lucruri care nu sunt eligibile. De ce? Probabil nu din revoință, ci pentru că, cei care au redactat nu s-au uitat pe ce s-a cerut și s-a dat ce aveau ei dinainte, prin sertar la Ministerul Transporturilor. Nu s-a înțeles ce înseamnă management de transport urban, iarăși una din priorități. Ni se spune ce vreți să faceți pentru a avea un transport urban mai bun. Cine a redactat răspunsul din partea României vorbește de transportul în comun, autobuze, tramvaie, fără să-și dea seama că asta e doar o parte. Transport urban înseamnă mai mult. Transportul în comun, dar și managementul integrat de trafic, ce vrei să faci, parcări, accese, unde lași, unde nu lași, promovarea noilor moduri de transport, biciclete și parte din asta e și transportul în comun, cumpere autobuze noi. Dar nu trebuie să-i răspunzi numai asta omului, că vei și nici măcar asta nu este foarte precis. Există tot felul de formulări vagi, de-a dreptul amuzante pe aici, pe acolo, există mult umor involuntar și există formulări vetuste chiar și vreau să vă citesc aici, dacă veți observa, una din prioritățile importante și înțelegem cu toți important. Ca să dau și un exemplu, în tabelul verde, deci CNCRUE, în partea de jos, în acei bullet points, al doilea se referă la o prioritate foarte importantă. Agențiile care gestionează drumurile și căile ferate, le știm, adică CFR-ul și CANDNR-ul, trebuie restructurate și întărite acordând managerilor de proiecte mai multă răspundere și control asupra resurselor. Trebuie asigurată sustenabilitatea financiară, în special în sectorul căilor ferate. Deci asta e prioritatea, am identificat-o. Cum răspundem noi la ea? Ce facem? Să punem asta în practică. Avem aici cum răspundem. Restructurarea agențiilor de implementare pentru drumuri și căi ferate, îmbunătățirea managementului acestora, capacitățile de monitorizare, procedurile, precum și reorganizarea, dezvoltarea competențelor personalei, sunt de asemenea sarcini importante de îndeplinit pentru sprijinirea dezvoltării sectorului transport. Îmbunătățirea capacității de planificare și coordonare trebuie să aibă orientare națională și regională pentru promovarea potențialului socioeconomic al regiunilor și pentru îmbunătățirea accesibilității, conectivității și tot așa. Deci sună ca din anii 80. Deci trebuie să facem, sunt sarcini importante, ne vom apleca cu toată atenția asupra lor.
Nu asta se ceruse. Se ceruse 1, 2, 3, 4, 5. Ce faci la CNDNR? Ce faci la CFR? Cum eficientizezi managerial? Mai jos este un pic despre introducerea de criterii de performanță pentru noi manageri. Dar cam atât. E o afirmație în două propoziții. Nu este un plan de acțiune și astea abundă. Bun. Este un pic inechitabil pentru cei de la transporturi că am selectat sectorul transporturi, dar vă rog să mă credeți, putem selecta orice alt obiectiv tematic, ca așa se cheamă în limbajul UE, nu transporturi, energie sau oricare altul, cam așa arată lucrurile. De asemenea, nu cred că e vina numai Ministerului Fondurilor Europene, care este responsabil de acordul de parteneriat. Eu cred că așa s-a primit de la strategii din minister, pentru că cred că așa s-a lucrat. S-a trimis o circulară, i-au trimis tot ce aveau, așa necoordonat și asta este. Atât a putut da Ministerul Transporturilor. Dar este foarte îngrijorător totuși. Nivelul acesta de superficialitate, deci chestie de două zile, este lucru de aici, pentru care ai avut 2 ani de zile și care trebuie tratată cu importanță, este cadrul tău de cooperare cu ei pe 7 ani, dacă cel puțin a suta parte din efortul politic și administrativ de a distruge justiția, de a reforma Constituția, de a face coduri proaste s-ar fi investit aici, cred că am fi fost cu toții mult mai câștigați. Deci nu timpul sau resursele lipsesc, se pare, ci pur și simplu efortul este orientat în altă parte. Aici nu. Este îngrijorător, dar noi spunem asta acum pentru că acum s-ar mai putea repara lucrurile. E puțin întârziat acest acord de parteneriat. La modul cum arată și învârtindu-ne în cerc, nu vom ajunge nicăieri, niciodată, dar trebuie cu toții să înțelegem, să punem presiune, pentru că realmente astea sunt temele despre care ar trebui să vorbim, iar nu reformarea Constituției. Reformarea Constituției nu ne va duce nicăieri, păcând dacă am vorbit de acordul de parteneriat cu aceeași intensitate și am face o comisie națională pentru acordul de parteneriat, nu pentru reformarea Constituției, cred că am fi cu toții mai câștigați. Din păcate, tema asta văd că rămâne complet obscură și o să mă opresc cu ea aici, pentru că mai am fix în 5 minute și ultima secțiune, care se referă tot la anul 2013 și dacă vă mai amintiți că în prima parte a anului, cam jumătate de an, principal, unul din cele mai importante proiecte politice a fost reforma administrativ-teritorială, ceea ce s-a tradus în limbajul comun prin regionalizare în general. Am și uitat acum, deși numai un an, dar vă amintiți câte forță a investit, câte comisii, ce caravană de consultări prin țară, ce comisii de experți, ce rapoarte. Era totul despre regionalizare până prin iunie. După care s-a oprit brusc. De ce? Pentru că a apărut, știm, s-a blocat Constituția, s-a oprit și planul cu regionalizarea, pentru că nu se putea una fără cealaltă. S-a trecut brusc pe planul B. Nu mai putem face regiuni, întărim județele. Și a fost proiectul din noiembrie. Ele reciproc erau contradictorii, pentru că argumentul principal pentru înființare de regiuni fusese acela. Vi-l amintiți, ni s-a repetat de multe ori. Județele sunt prea mici, nu sunt bune și ne trebuie regiuni. Bun. Dacă n-am mai putut pale, am început să le întărim județele. Totuși, deși până atunci jumătate de an spusesem că nu sunt bune și sunt prea mici și că nu vor funcționa în Europa. Ok. S-a blocat însă și ăsta, deoarece a fost declarată inițiativa guvernului neconstituțională. Cum, de ce vom vedea, dar asta e situația în momentul ăsta. Am senzația că există o mică derută în cercurile decidenților și atunci ne-am gândit să le dăm o mână de ajutor. Și ăsta e sensul acestei ultime secțiuni. Revenind la prioritățile reale de reformă teritorială în România, care se întâmplă să concorde cu cele din Europa, iar acestea nu sunt întărirea nivelelor intermediare administrative, că sunt ele regiuni, județe sau orice altceva. Despre regiuni mai putem vorbi, dar la nivel de județe în niciun caz nu este ăsta trendul în Europa. Deci, un alt exemplu de a merge în practică împotriva unor trenduri europene. Trendul european, despre ceea ce se discută acum ca reformă administrativă, constă în consolidarea spațiului rural, acolo unde el este foarte fragmentat, inclusiv prin fuziuni, și în special aranjamente de cooperare intermunicipală. Diverse aranjamente de cooperare intermunicipală care întăresc nivelul 1, cel de jos, de autorități directe alese la nivelul de jos. Tendințele nu e, și dau exemple de țări, dar o să trec telegrafic prin ele, sunt de diluare sau chiar desființare
de unități la nivel în UDS-3, echivalentul județelor noastre. Sunt țările acolo care asta fac și cam în asta constă reforma. Nu toți fac așa, unii fac, dar nimeni nu face invers. Asta vreau să spun. Nimeni nu întărește acest nivel. Fuziuni de comune în spațiul rural pentru eficientizare administrativă, Danemarca e cazul clasic citat, dar și Baltici au făcut-o, Grecia a făcut-o din necesitate de constrângere bugetară, Albania nu e un exemplu foarte des dat, dar e un program foarte agresiv de consolidare de comune. Întărire de cooperare intermunicipală, cum am spus, deci cooperare pe orizontală între unități de același tip pentru a presta în comun servicii și a avea eficiență economică mai bună. Scandinavii fac asta, Franța, care este o țară foarte fragmentată în mediul rural, cele mai multe și mai mici comune din Europa sunt în Franța, Germania, Olanda, Austria și problema zonelor metropolitane, e o temă foarte modernă în Europa, foarte discutată și pe care se fac progrese. Italia, Franța, Finlanda, Polonia a trecut recent o lege, zonă metropolitană pe 12 aglomerări urbane, o lege foarte bună. Despre ce e vorba? În general, de întărirea cadrului legal și renunțarea la caracterul facultativ al asocierii. Deci trebuie mai tare forțat un pic punerea în comun a anumitor servicii predefinite în lege, cum ar fi urbanismul, transportul, care se includă suburbanul. Astea sunt problemele României. Astăzi, dacă veți întreba orice primar, cu asta se luptă. Regiunile nici nu rezolvau, nici nu stricau. Erau ca apa sfințită la problemele reale ale României. Tendințele noastre, în schimb, în ultimii, să zicem, 20 de ani, au fost de continuarea fragmentării în rural. Avem astăzi cu 232 mai multe primării decât ne-a lăsat Ceaușescu în 89, deși populația a scăzut între timp. Iar izolarea nu se poate spune că a crescut, că totuși s-a îmbunătățit cât de cât infrastructura de acces. Și am făcut această urbanizare din pix prin upgradarea de comune la orașe și orașe la municipii, 60 în total, fără vreun oarecare rost, pentru că pe plan local nu s-a schimbat nimic substanțial. În schimb am ajuns ca județul Vaslui să aibă mai multe municipii decât județul Timiș sau decât județul Prahova, unde exista o tradiție urbană. Ei, acum sunt mai multe municipii în Vaslui. S-a schimbat cu ceva viața unilor de acolo? Nu, cu nimic. Doar că acele comune care au devenit orașe, acolo s-a dublat impozitul local, lumea n-a știut asta înainte de referendum, nu i-a spus primarul, s-au bucurat doar că se fac oraș și au pierdut eligibilitatea pentru fondurile europene pentru dezvoltare rurală. Astea sunt singurele succese când te faci oraș. Altceva nu. Bun, ei, ala este un beneficiu punctual. Da. În continuare avem atribuții legale simetrice pe nivelul 1, cu alte cuvinte o comună mică are aceleași atribuții în lege ca un municipiu și un oraș, sau aproape aceleași atribuții, este o mare problemă până la urmă. Și toate aceste tendințe se adună și se sparg într-un singur punct, slăbirea financiară a nivelului 1, în special în zonele sărace, în special a zonei rurale, comunele rurale, autonomia lor financiară a scăzut, treptat s-a erodat de prin 98-99 când s-a făcut noua bază de finanță locală, iar a fi mai puțin independent financiar înseamnă că ești mai vulnerabil la clientelizare politică. Și asta se vede. Vreau să vă arăt cum a mers cu un indicator, acest grafic se găsește și în raport, am pus comunele României în trei categorii, după un anume raport, raportul între cheltuieli salariale și veniturile proprii plus cota de IVG, deci tot ce i-a venit necondiționat ca utilizare, da? Și le împart în trei categorii, unde raportul e supraunitar, adică au mai multe, unde raportul e subunitar, cheltuielile salariale sunt mai mici decât veniturile proprii. Situația din 2007 erau 26%, deci mai mult de un sfert, erau solvabile, să zicem, dar ea a scăzut până în 2010, acest procent a scăzut. Deci mai puțin de un sfert din comunele României acum își acoperă salariile din veniturile proprii necondiționate. Am numărul de comune unde raportul între 1 și 2, deci salariile sunt mai mari decât veniturile proprii, în 2007 și în 2010, și aici a scăzut numărul și avem jumătate și în mare dificultate unde raportul e mai mare decât 2, salariile sunt mai mult decât duble față de baza de resurse care este în creștere și s-a mers spre un sfert. Un sfert din comunele României, cheltuielile salariale sunt mai mult decât dublu bazei proprii de resurse.
autonomia poate exista în lege și în Constituție, dar nu are acoperire reală, pentru că tu ca primar și consiliul local, practic, nu ai de ce să te întâlnești, nu ai ce să decizi. Nu ai bugetul pe care să iei o decizie autonomă. Totul vine servit și prin legi și normative, să plătești niște salarii. Altceva nu mai e ce face. Propuneri. Ce ar trebui făcut? Este ultimul slide. Abandonată baronizarea, indiferent dacă e vorba de regiuni, județe sau orice altceva, nu asta este calea. Trebuie redus numărul de comune, cel puțin să ne gândim la acel sfert din comunele României care au sub 2000 de locuitori sau care se află în zone în depopulare masivă, că sunt asemenea zone extinse, de unde populația pleacă într-un fel sau altul, și care nici nu au izolare, pentru că unde e izolare geografică poate fi o problemă, dar în județul Ialomița sau în județul Olt nu cred că este o mare problemă. Sau în județul Timiș, care are depopulare. Acolo n-ai izolare geografică care să te împiedice să desfințezi sau să fuzionezi două comune. Nu cred că e o mare problemă de acces. Delta Dunării poate fi o problemă, acolo se discută altfel. Trebuie să avem instrumente financiare stabile și transparente pentru a stimula fuziunile voluntare sau asocierile intermunicipale, așa cum au avut balticii, cum au avut danezii, cum au scandinavii. Vreți grant pentru mică infrastructură locală? E condiționat de semnarea contractului pentru împărțire de servicii. Altfel nu, nu-l luați. Și atunci lucrurile încep să meargă pentru o perioadă de timp. Avem nevoie de lege cadru mai bună pentru zonele metropolitane cu atribuții obligatorii. Nu avem așa ceva. Avem zone metropolitane, dar ele sunt destul de fictive în momentul de față. Totul e voluntar, sunt niște proiecte microscopice și cam atât se întâmplă. Marele avantaj în propunerile noastre, nu trebuie schimbată nicio constituție, nimic. M-aș hazarda să spun că nu e nimic neconstituțional în ce am propus noi, nu se știe niciodată. Dar cel puțin nu trebuie schimbată constituția ca la regiuni. Deci chestiile astea se pot face administrativ, prin voință politică și prin mai bun management până la urmă. Ce e obligatoriu este să avem consultări și explicare și cu autorități și cu consilieri și cu populația locală, deci nu chestii date cu otosbiru peste noapte sub formă de ordonanță, pentru că nu merge și vor stârni rezistență. Și atunci, ca să ajutăm guvernul cu acest lucru, noi ne-am gândit să facem un filmuleț care are fix 3 minute și pe care o să-l proiectez acum, în ideea că o să meargă și sonorul. După ce în 2013 regionalizarea a eșuat, s-a recurs la planul B, întărirea consiliilor județene cu puteri și resurse în plus. Dar ce surpriză! Și acest proiect a fost blocat ca neconstituțional. Ce e de făcut mai departe? Păi crede EFOR ceea ce trebuia de la început. O reformă bună, orientată după experiența europeană și prioritățile noastre reale, nu după aspirațiile partidelor și baronilor locali. În Europa, iată ce observăm. 1. Desființarea de structuri echivalente județelor, NATS. 3. Italia, Marea Britanie, Franța, Grecia, statele scandinave. 2. Fuziuni de comune, Danemarca, statele baltice, Grecia sau cooperare intercomunală pe servicii, Franța, Germania, Olanda, Finlanda, pentru reducerea costurilor. 3. Creare de zone metropolitane în jurul polilor cu economie urbană complexă, ce preiau de la primării mici infrastructura, amenajarea teritoriului sau transportul. Gran Paris, Italia cu 10 zone, Polonia cu 12 orașe metropolitane. La noi județele n-au ajutat prea mult coordonarea. Vezi nesfârșitele discuții în București pe tema banală a decontării curselor reale de suburbane. Ce să mai vorbim de vreun proiect complex și scump, precum trenul suburban ca Rail în Paris sau HEV în Budapesta. Primăriile s-au înmulțit prin diviziune ca ameopele. Două sate de peste râu s-au rupt de cele trei de dincoace și au format o comună nouă spre bucuria politicienilor locali. Alții au vrut să se laude cu transformarea comunei în oraș, o prostie ce n-a ajutat la nimic concret, ci doar a dublat impozitele și a lăsat localitatea ineligibilă pentru fondurile europene pentru agricultură. Orgoliile păcupoase au făcut ca, deși populația scădea, județele fără probleme de izolare geografică, Timiș, Dolj, Olt, Teleorman, să se procopsească cu peste 10 comune noi fiecare. Vaslui are azi mai multe municipii decât Prahova sau Timiș, zone cu tradiție urbană. Fragmentarea a slăbit financiarul. Doar 23% din comune, 2860 cu totul, își acoperă salariile din venituri proprii necondiționate. Ce să mai vorbim de investiții sau alte priorități?
Restul sunt în zona roșie, adică autonomia financiară e o ficțiune. Mai grav, 24% au cheltuielile de personal mai mult decât dublu bazei proprii de resurse, deci sunt în faliment tehnic. Comunele sau orașele mici sunt deci o pradă ușoară pentru clientelizare politică, fie de către județele actuale, fie de noile regiuni. Primarii vor continua să fie pioni în campaniile electorale murdare dirijate de la centru. Chiar e mai bine că au eșuat regionalizarea și întărirea județelor. Poate ne vom ocupa acum de prioritățile reale, ce nu presupun costuri sau amendamente constituționale, reforma comunelor și întărirea legislației pe cooperare intermunicipală și zone metropolitane. Mulțumesc și cu asta cred că am încheiat și o să predau conducerea ostilităților moderatorului nostru, domnul Cristian Pantazi de la Hot News. Bună ziua, vă mulțumesc că sunteți aici. Le mulțumesc colegilor mei de la Expert Forum, care au făcut o treabă minunată. Ca de obicei, un singur cuvânt de laudă pentru ei înainte de a vă da cuvântul dumneavoastră. Mă bucur că sunteți în număr atât de mare aici din diverse zone ale societății românești, pentru că ăsta e un semn că Expert Forum nu e doar, așa cum îl vedem noi la Hot News, de exemplu, nu e doar o conștiință a vremurilor ăstora tulburi în care trăim, dar mai e și altceva. Are un rol, un alt rol esențial. E un fel de catalizator al unor energii pozitive din locuri esențiale ale României, din societatea civilă, oameni politici, oameni din sistemul juridic, oameni din presă și, extrem de important, oameni din mediul de business. Expert Forum cu acest gen de privire extrem de clară și de pătrunzătoare și cu early warnings-urile pe care le face, reușește să trezească voci amorțite, unele energii latente în societatea românească, care, iată, se adună în jurul acestei mese și încep să-și pună probleme legate de domenii extrem de relevante. Unul din aceste domenii relevante, definitorii pentru România, este încotro ne îndreptăm. Expert Forum face un exercițiu foarte interesant și vorbește despre potențiala abandonare, chiar dacă nu e explicită, a acestui drum sau acestei vocații europene. Putem să își permită România să facă asta? Cred că e o temă extrem de generoasă de discuție și vă invit să luați cuvântul, să adresați întrebări celor care au făcut acest studiu sau să ajutați cu comentariile dumneavoastră și să nu uităm, vă rog, un lucru pe care l-a spus în weekendul trecut unul din marii politicieni, deși discreți, ai Europei, Uniunii Europene, legat de ce înseamnă Europa. În contextul discuțiilor despre Ucraina, președintele Consiliului European, Herman Van Rompuy, spunea la München, la o conferință generoasă, că era mustrat cumva de participanții la acea conferință în legătură cu conduita Uniunii Europene față de Ucraina. Și îi se reproșa faptul că UE nu a folosit mai bine acea tehnică, bățul și morcovul, o știți cu toții. Și Herman Van Rompuy a spus următorul lucru. Morcovul Uniunii Europene este stilul nostru de viață, iar bățul nostru, singurul nostru băț, este o ușă închisă. Cred că e foarte interesant și foarte definitoriu pentru Uniunea Europeană, așa că vă rog, vă invit cine dorește să facă comentarii. Domnul Hosu, vă rog. Mulțumesc frumos domnului moderator, deși eu nu fac parte din categoriile enumerate. Ba da, sunteți din societatea civilă. Ați uitat o să o enumerați, dar nu... A fost prima. Deci, problema legată, apreciez în mod deosebit pe domnul ministru pentru expunerea deosebită, respectul și considerația noastră este și pentru ce a fost în trecut și ce este în prezent, sperăm și pentru viitor. Însă, întrucât într-o dezbatere, cred că nu este numai problema de a da o laudă, ci de a încerca de a construi, aș fi apreciat mai mult dacă expertiza de la EFOR ar fi fost axată în același timp pe un sistem mult prea echilibrat, mai echilibrat. Pentru că în momentul când există anumite tendințe, orice exprimare a unei idei, în momentul respectiv este supus unei anumite suspiciuni de partizanat, care nu face bine
tocmai scopului, iar scopul cel puțin a celor care suntem aici, bănuiesc că este de a încerca o construcție cât mai stabilă. Aș face două comentarii scurte, dacă îmi permiteți, una legată de justiție. Sunt perfect de acord că au fost aberații și au fost bine sancționate legate de acest lucru. Regret faptul că nu s-a subliniat suficient că cauza este a tuturor partidelor politice. În 4 ani de zile, ambele părți au fost câte 2 ani la guvernare și au fost tot atât de surde la observațiile pe care le-ați făcut și dumneavoastră și alți experți, dar se trezesc brusc de pe poziția de putere, opoziție, exact cu 48 de ore înainte de a deveni aplicabilă legea, ceea ce nu este cel mai corect. Al doilea lucru însă, care aș vrea legată de problema justiției, este problema de a avea totuși considerente că trebuie să nu construim un soclu în care societatea în ansamblu să nu mai aibă nimic de spus despre justiție. Pentru că și justiția însăși, prin modul de comportare, și nu mă refer la diferitele chestiuni care fac prima pagină în mass media, ci a modului de comportare. Și vă dau exemplu prin faptul că, în contradicție cu legea, își dă o normare a dosarelor care nu are nicio justificare, dar pun sub semnul întrebării termenele exprese, ideea de celeritate a actului justiției și iau domeniul de care ne ocupăm, piața muncii, în care pe motivul celor 3960 de puncte acumulate de un judecător, în momentul respectiv se dau termene la 2 ani sau la 3 ani. Păi vreau să vă spun că un simplu lucrător, un cetățean, care este în raporturile cu un angajator, dacă el constată că normarea e incorrectă, nu are decât 2 posibilități. Ori muncește până crapă, ori se adresează justiției, dar dacă îl trimite la 2 ani și jumătate ca să-și găsească drepturile, are toate șansele să crape, ori pleacă de la locul de muncă. Deci, nu vă supărați, justiția, sunt perfect de acord că trebuie ajutată. Noi am luptat pentru creșterea numărului de personal în justiție, care este insuficient, dar în același timp aș da niște decizii interne contrare legii. Legea pe dreptul muncii prevede cu celeritate, în maximum 30 de zile, dat cele 2 decizii, pe fond și la recurs. Nu se respectă niciodată. Este anormal și trebuie să o spunem. Trebuie să-i facem să înțeleagă că nu sunt pe un piedestal. A doua remarcă este la partea economică legată de acest lucru. Cu tot respectul, vreau să vă spun, subscriu la o parte din analiza făcută, dar în același timp, în problema relației cu Uniunea Europeană, ideea de a crea un alt piedestal în care noi trebuie să ne supunem tuturor, câteodată contradictorii decizii. Și v-aș reaminti deciziile din perioada 90, în care Fondul Monetar Internațional ne cerea un lucru, Uniunea Europeană ne cerea altceva, efectul a fost distrugerea a 20% din economia națională. Ei bine, nu trebuie să ridicăm. Criza a accentuat o chestiune de care trebuie să fim conștienți. Că este mai important interesul național și din acest punct de vedere, cu tot regretul, expertiza funcționarilor pe care îi trimitem la Bruxelles sau a decidenților politici care se duc acolo, cu tot regretul și subscriu la acest lucru, nu reprezintă interesele României. Pentru că nu am văzut luând poziții în probleme fundamentale legate, dacă vreți, de cel mai banal lucru. Problema cu liberalizarea cumpărării terenurilor de persoane străine. Polonia a luptat pentru 18 ani, a obținut 9. Noi n-am luptat pentru nimic și am aplicat imediat. Adică sunt lucruri pe care unii le pot considera minore. Păi am avut 7 ani, domnul Hosu. Am avut 7 ani. Îmi permiteți, 7 ani, dar fiind la un sfert din nivelul de putere de cumpărare al Poloniei. Iar dacă mă compar cu Uniunea Europeană pe medie, nu vă supărați. Haideți să comparăm când facem studii cât costă un hectar de teren agricol în vest
Și cât costă un teren agricol în Est? Părerea mea că asta nu ține de o politică distructivă a Uniunii Europene, ci de o incapacitate, o secundă, de o incapacitate a administrației românești. Nu e vorba de, nu e vorba de faptul că Uniunea Europeană, FMI sau vreo altă entitate ne vrea nouă răul, ci ei își urmăresc interesul, evident. Dar aici este important, ca și noi, să știm să ne apărăm acest interes. Nu este, nu este un lucru. Deci trebuie să ne reîntoarcem de fapt la ce v-am spus. Nu trebuie ridicat pe un postament, ci trebuie să ne apărăm drepturile și interesele cetățenilor. Cu siguranță. Cu regret, instituțiile. Că nu e vorba numai de parlament sau guvern. Sunt diferite instituții. Nu reflectă acest interes. Faptul că suntem de multe ori supuși șantajului, v-aș reaminti, haideți să luăm. Nu, dacă noțiunea de șantaj nu vă e clară, vă dau un exemplu. Nokia a încercat să șantajeze legate de acest lucru când a venit în România delocalizând din Germania. Iau acest exemplu pentru că la rândul ei, după câțiva ani, a delocalizat din România și a plecat mai la Est. Legate de acest lucru. Facilitățile în Germania, pe motiv că a primit și acolo facilități, adică n-aș vrea să credeți că n-a primit facilități, au fost compensate de un program de asistență socială atât pentru comunitate, cât și pentru lucrători, iar la noi nici măcar a lăsat lucrătorii cu calificarea de necalificat, deși erau instruiți ca roboți industriali, pe motiv că n-au făcut o înregistrare la standardul ocupațional pentru această meserie, profesiune, care trebuia să o facă angajatorul, ca toți salariații respectivi au plecat ca necalificați. Nu vreau să spun că salariile compensatorii sau ajutorul proiectului social pentru comunitate a fost aproape zero. În regulă. Domnul Hosu, vă mulțumesc mult pentru intervenție. Aș vrea să-i dăm acum cuvântul domnului Valentin Ionescu. Microfonul este pe drum spre dumneavoastră. Vă mulțumesc că mi-ați oferit această oportunitate. O să încerc să discut. V-aș ruga dacă se poate să fie cât de succintă se poate posibil. Mulțumesc. Mă știți altfel? Bine. Deci eu, în primul rând, o să fac o ofertă și către EFOR, chiar foarte serioasă, și anume să facem o evaluare pe capitalul social. Deci nu avem un punct de plecare în momentul în care stabilim intervenția politică. Deci noi avem o abordare normativă, ușor mecanică din punctul meu de vedere și efectele intervenției politice sunt foarte reduse pentru că nu avem o evaluare completă la bază. S-a vorbit foarte mult despre capital social aici în mod indirect astăzi și vă dau un exemplu chiar spus adineori. Vedeți că Polonia și-a negociat problema proprietății funciare mult mai bine decât noi. Ce spune asta? Care este percepția noastră din punct de vedere valoric asupra proprietății funciare? Că suntem o societate rurală sau nu, asta e altă discuție. De aici, de fapt, pornește. Dacă, uite, din curiozitate, dacă o să citiți discursurile politice din Parlamentul României în 1887, când se discuta codul comercial și se ridica indirect problema proprietății funciare, o să vedeți că este la fel cu discursul de astăzi. Nu e nicio diferență. Aceleași angoase, aceleași probleme. Sigur, am la proprietate funciară de pildă și aspecte, să spunem, cu conotații geopolitice, dacă vine cineva din afara Uniunii Europene, dar eu nu vreau să extind discuția. Eu am făcut o ofertă. Capitalul social este o problemă care ține de dezvoltare sau de subdezvoltare. Este un factor de subdezvoltare și n-a făcut nimeni o evaluare pe asta. S-a vorbit de baronizare. Vă dau un exemplu. Apropo, ce important este aici. Care este responsabilitatea civică? Ce angajament social am ca eu să intervin cu instrumente adecvate, să am un control social adecvat la nivel local, în comunitate, împotriva unui decident politic? Asta ține de capital social, nu mă repeziți. Aveți răbdare. Vă rog. Așa. Deci, există și la nivelul Băncii Mondiale, că nu vă vorbesc de lucruri abstracte aici,
metodologii de evaluare a capitalului social și care servesc după aceea la fundamentarea politicilor economice, la fundamentarea politicilor educaționale. Nu există în discuția cum evaluezi, etc., etc., cum intervii în mediul rural, cum intervii în zone subculturale, în grupuri etnice, gen rom, etc., da? Eu acum m-am oprit acum, dar chestiunea asta lipsește. A doua, și asta vă invit să o facem împreună, inclusiv cu asociația pe care o reprezint, Institutul Ordoliberal, că noi am mai colaborat aici deocamdată în plan public, nu pe proiecte. Al doilea aspect, nu o să mă refer astăzi la economie, că vorbesc deja prea mult de subiectul ăsta, mă refer strict numai de descentralizare. Descentralizarea trebuie reconceptualizată. Deci noi tot timpul discutăm de modul de structurare a administrației. Discutăm de descentralizare, ok? Nu ăsta este punctul de plecare. Pe cetățean îl interesează ce facem noi cu serviciile publice. Ăsta e modul de structurare. Pe mine mă interesează calitatea serviciului public. Nu mă interesează dacă e descentralizat sau dacă este livrat în sistem deconcentrat. Prin urmare, în momentul în care fac descentralizarea, eu trebuie să am o evaluare foarte exactă a serviciilor publice, să știu dacă am nevoie de 100 sau dacă am nevoie de 30, pentru că asta are implicații în planul de finanțelor publice locale. Nu așa? Eu nu în mod întâmplător aduc aminte de asta. Prin urmare, are un impact asupra alocării eficiente a resurselor. Da? Și nu fac descentralizarea doar că mi se pare mie că e mai fancy sau că e democratic. Asta vreau să spun, da? Problemele astea s-au ridicat încă de acum 15 ani. Nu știu de ce tot timpul ne subsumăm mereu reactiv, numai că politicianul gândește în alți termeni și că el vrea să împartă o avere. Nu, trebuie să-i spunem cu totul alt mod și trebuie să-l forțăm să gândească altfel problema asta. Da? Okay? În regulă, mulțumesc mult. Domnul Cristian Pârvan de la Asociația Oamenilor de Afaceri, vă rog, după care vom primi răspunsurile de la colegii de la EFOR. Mulțumesc. Noi am participat cu opinii la care ni s-au solicitat la alcătuirea acestui raport, deci nu putem să spunem că raportul nu este util. Am fost convinși că acest raport este util. Avem de altfel o lungă colaborare și cu persoanele care au alcătuit raportul. Evident că un raport de amploarea acestuia nu poate să dea un răspuns la complexitatea de probleme pe care a abordat-o într-un mod satisfăcător, dar are meritul și recunoaștem acest merit de a ridica un semnal de alarmă. Evident, noi nu suntem de acord din partea mediului de afaceri sub nicio formă că ne desprindem de Occident. Nici n-am putea, nici n-ar fi bine și cine și închipuie că mediul de afaceri se desprinde de Occident, mediul de afaceri românesc se desprinde de Occident, înseamnă că nu stăpânește nici măcar primele cifre care demonstrează da sau ba cât e capitalul românesc, cât e capitalul străin, câte companii străine, și vă dau o singură pereche de cifre, că în România sunt peste 15.000 de grupuri de firme, din care doar 100 au centru de decizie în România, și cam 5.000 de grupuri românești. Și că firmele străine au consolidare la nivel de holding, inclusiv fiscal, grupurile de firme românești nu l-au. Asta apropo de desprinderea de Occident. Ce este important însă din punct de vedere economic, și respingem total modul în care a fost prezentată, că ne ducem către Rusia cu afaceri, am vrea noi să ne ducem către Rusia cu afacerile. Și să vrem, nu. Iar pentru chinezi, citiți cifrele de investiții în Europa și o să vedeți că contrazic total atât angajamentele chinezilor, cât și speranțele, după părerea noastră, fanteziste ale românilor. Mesajul nostru este simplu. Nici o țară europeană nu se dezvoltă decât prin capitalul autohton, potențat de investiții străine, pe care toată lumea le urmărește, toată lumea le dorește, toată lumea le tentează, toată lumea le caută. Dar dacă ne închipuim că fără promovarea capitalului autohton, fără a găsi modul în care să putem să valorificăm inovarea, inițiativa, spiritul antreprenorial, pe care trebuie să-l și formăm, între altele, în România, pentru a avea o dezvoltare economică, se înșală, și înșelarea însemnează că România, neavând o poziție economică consistentă, ca să o caracterizez așa, n-are nicio voce la nivelul negocierilor
de la nivelul Uniunii Europene. Și am să dau un singur exemplu, pot să vă dau foarte multe. La nivelul Uniunii Europene se apără interese, indiferent cât vreți să prezentați de educolată această atmosferă europeană, acolo se apără interese. Și, de exemplu, Germania s-a opus și Europa respectă, nu este de acord cu privatizarea serviciilor apă, canal, regionale. De ce? Pentru că aceste servicii în Germania sunt ale comunităților și ele nu vor să le dea cui tună să vină să le ia. Deci, și pot să continui exemple, pe CFR cu unbundling-ul, pe energie cu unbundling-ul și așa mai departe. Deci, ca urmare, în mod legitim, acolo se apără interese și nu le poate apăra decât o economie puternică, una, și doi, ceea ce s-a comentat și într-adevăr, subscriem la prezentarea succintă a acordului de parteneriat care nu este de calitate, o așa spunem și noi, vă dau un singur exemplu dacă a rămas așa, la low carbon economy s-au introdus spitalele, dotarea la spitale. Așa am văzut-o eu, am rămas fără replică când am văzut. Deci, ca să putem să avem o voce, trebuie să avem o idee ce vrem să facem în România și asta nu depinde de Europa, depinde de noi și de politicienii noștri. Doi, ca să avem o voce în Europa, considerând că avem o poziție în România, trebuie să ne construim aceste poziții, lucru de care din ultimii șapte ani n-am auzit. Mulțumesc! Mulțumesc și o idee foarte interesante și provocare pentru Sorin Ioniță. Laura Ștefan, domnul Hosu vorbea mai devreme despre urcarea justiției pe un piedestal. Ce facem cu asta? Eu nu cred că nu avem voie să comentăm nimic cu privire la felul în care funcționează justiția. Cred că ar fi absurd să intrăm într-o astfel de paradigmă. Evident că avem dreptul ca societate să avem cerințe de la justiție, să avem așteptări de la justiție și să cerem socoteală atunci când ele nu sunt satisfăcute. Cred că termene date peste 2-3 ani sunt într-adevăr un simptom al unei boli foarte serioase în justiția românească. Ce spunem noi este că efortul ar trebui pus în rezolvarea acestei chestiuni și nu în asigurarea impunității totale a parlamentarilor, de exemplu. Adică pare că politicienii români fac eforturi fantastice pentru a distruge ceea ce merge, dar nu cheltuiesc nici măcar o secundă din timpul lor atât de prețios pentru a încerca să găsească soluții pentru problemele existente în sistem. Eu pot să dau și alte exemple. Dacă ne uităm la domeniul restituirii proprietăților, avem procese care durează în instanță de zeci de ani, de zile. Asta nu este un semn de normalitate. Dar iarăși, dacă ne uităm la Constituție, vedem că preocuparea e mai degrabă cu privire la protejarea persoanelor care ar putea avea probleme cu organele de anchetă penală și nu cu, asigurarea drepturilor lor legitime, în cazul ăsta, dreptul de proprietate. Deci eu nu cred că nu avem voie să comentăm cu privire la felul în care funcționează justiția. Cred că ce e important este să o facem civilizat și pe subiect, nu cu atacuri la persoană. Mulțumesc, Sorin. Și domnul profesor, evident, îmi cer scuze, domnul Bogdan Hosu va adresa și dumneavoastră un comentariu dacă doriți să îi răspundeți, fie și în absență, sau dacă doriți să faceți un comentariu legat de intervențiile oaspeților noștri. Eu n-am luat ce a spus domnul Hosu ca un comentariu la ce am spus și eu, a fost foarte amabil. Așa că nu pot să-l contrazic în nimic. Fiindcă îmi dați cuvântul, aș spune totuși rapid ceva legat de tipul de atmosferă și de dezbatere publică din România. Domnul Hosu a vorbit de problema partizanatului care trebuie evitată. Lucru scandalos din punctul meu de vedere în momentul de față în România este că toate taberele sunt furioase și că să decid lucruri de interes public uriaș, lucruri legate de țară și de bunăstarea fiecăruia și de calmul fiecăruia, că într-o țară nu e suficient să trăiești bine, trebuie să fii și liniștit. Ei bine, lucrurile astea se dezbat la nivel de adversități personale. Unii au boală pe alții, ca să mă exprim foarte limpede. Și ăilalți au și ei boală pe ăilalți. Și atunci,
Există în jurul fiecăruia oameni care aglutinează în jurul ideii de boală. Am văzut, trebuie să o spun fără partizanat, că primul ministru a spus-o el de altfel. Ia decizii privitoare la țară ca să-l contrazică pe Băsescu sau ca să-i dea un cap în gură. Politica capului în gură e o politică de țări încă nearticulate. Nu se poate să depind zi de zi de faptul că X îl antipatizează pe Y și vrea să câștige alegerile. Nu vreau să mai aud lucrul ăsta. Faptul că mă mișc într-o atmosferă de stadion, faptul că mă mișc într-o atmosferă de secte care se excomunică reciproc, faptul că și în opoziție unii sunt supărați pe ceilalți și vehement supărați, că și în coaliția de guvernământ apar tot timpul fițe, năzbâtii, fente, lucrul ăsta este istovitor pentru sufletul național, este istovitor pentru liniștea publică, este contraproductiv pentru economia națională și pentru bunul mers al lucrurilor. Este, până să ajungem la economie, la legislație și așa mai departe, ar trebui să regăsim buna creștere, civilizația și demnitatea unei poziții publice și un ton al dezbaterii care să nu fie tribal. Tot domnului Pleșu aș dori să-i direcționez ceea ce spunea domnul Pârvan mai devreme, și anume faptul că la nivel economic nu se poate vorbi de o decuplare a României, de valorile occidentale și de Occident. Este imposibil ca economia României să performeze în afara UE. Dar la nivel de discurs, la nivel simbolic, ce vedeți dumneavoastră zi de zi, lună de lună, în spațiul public, primiți vreun semnal astfel că România s-ar decupla cumva de la valorile europene? Aveți acest sentiment? Sunt cu totul de acord cu dumneavoastră. Și eu am prieteni care sunt foarte avansați în scenariul mutării noastre spre Putin. N-am fost niciodată sensibil la tipul ăsta de construcție enorme, chiar dacă n-am avut dreptate uneori. Dar ca să faci un scenariu de ăsta enorm, trebuie să ai o capacitate, trebuie să ai o putere de construcție, trebuie să ai fantezie, trebuie să ai subtilități. Eu nu suspectez politicienii actuali de asemenea înzestrări și, prin urmare, eu nu cred că îi pot pune la capăt ceva articulat, eficient și definitiv, indiferent ce își propun. Nu cred în asta. Iar stilistica de care am vorbit și adineaori nu este a unor oameni care se decuplează de vest și se cuplează la est. Exista un critic literar pe vremuri, Lucian Raicu, excepțional, care a plecat în țară înainte de 89, și care asculta dezbateri câte erau pe vremea aia, în cercuri private despre situațiune. Și aveam ce dezbătea înainte de 89, totul era cum era. Și se făceau analize, ipoteze, construcții, indignări. Și din când în când s-auzea vocea lui subțire, spunând o singură propoziție. Dar de ce nu pomenim și cuvântul prostie? Și eu pun această timidă întrebare. Pentru că uneori am senzația că nu e, că e o combinație de rea credință, rea voință și prostie, în care prostia e decisivă. Poftim? Și în creștere. Și în creștere spre vârf. Bun.
Mulțumesc. Apropo de prostie, Sorin, ești dator domnului Valentin Ionescu cu un răspuns legat de prostia descentralizării și... Nu, e ok. E o interpretare... Era interpretarea moderatorului, îmi cer scuze. E o interpretare corectă, până la urmă, la ce am zis eu. Trei lucruri rapide, deși domnul Hosu ne-a lăsat, deci nu-i pot răspunde direct, însă și senzația mea este că vorbim cu intensitate ca și când ne-am contrazice, dar de fapt spunem cam aceleași lucruri. Deci tonul nu prea se justifică, așa că... în sensul că, bun, tema noastră era azi cu Occidentul. Partizanatul, dacă ăsta e, ni-l asumăm, ăsta e pe față. Noi, la EFOR, suntem partizani cu Occidentul și cu UE. Asta n-am ascuns-o. Despre altceva n-am vorbit astăzi. Deci alte partizanate n-am pus în chestiune astăzi. N-am zis nimic de nimeni, nici cu stânga, nici cu dreapta, nici nimic. Era această orientare care este umbrela dezbaterii noastre. De asemenea, noi argumentăm aici, în acest raport, într-adevăr, ce spuneți și dumneavoastră, domnule Pârvan, legăturile noastre economice cu vestul sunt extraordinar de solide. Vă amintesc un lucru, că nici data trecută nu mediul economic ne-a scos de pe orbită. Și atunci legăturile erau foarte solide economice. Sigur, situația e alta, nu vreau să exagerez. Însă vă mai spun un singur lucru. Aranjamentele de tip modern democratic, UE, care produc această chestiune, pagina 16, îmi pare rău că nu l-am pus pe slide, este creșterea PIB-ului României în tranziție, de la începutul anilor 90 până în 2015 cu proiecție. De 4 ori. În valută forte. Asta e o realitate pe care o uităm foarte des. Ce vreau să spun cu asta, în pagina 16, asta este o excepție istorică. La scara geografiei globului, la scara istoriei umane, asta e o excepție. Aranjamentele de tip UE, lume occidentală, sunt mica excepție istorică de societăți care merg bine. În rest, ceea ce predomină este stagnarea. Există țări care de 150 de ani sunt tot pe acolo. America de Sud, Argentina. Deci să nu ignorăm, sigur, noi am șarjat un pic. Nu mediul economic ne va pune pe o altă traiectorie sau nu el singur. Însă asta nu exclude alte tipuri de scenarii. Nu unul, cum să spun, foarte bine pus la punct ca o mașinărie diabolică, cum spunea și domnul profesor Pleșu, dar pur și simplu deriva din prostie și plecând din motivație politică, nu economică, în primul rând. În rest, da, asta am spus și noi. A crede că se întâmplă, că vin investitorii chinezi. Într-adevăr, cifrele nu justifică așa ceva. Numai cine nu știe despre ce vorbește, crede că China a invadat lumea cu produse. Uitați-vă pe importurile în România. Unul e discursul public, altul este ceea ce se întâmplă. În Europa și în România, exact. Intrăm pe alte piețe, cucerim alte piețe cu produsele noastre, că în Europa nu putem intra cu mașini. Ba, tocmai în Europa ne arată statisticile că exportăm produse avansate, iar pe alte piețe mai sărace, tot acolo mergem și cu produse mai puțin prelucrate și cu exporturi de calitate mai scăzută. Deci ceea ce spune discursul public de multe ori este pur și simplu opusul realității. Și asta am vrut și noi să punctăm. Deci aici suntem. Avem o problemă atunci când discutăm o chestiune de tipul, bun, trebuie să ne negociem interesul național cu Uniunea Europeană. Chestiunea cu tranzacțiile de terenuri. Da? Noi am avut 7 ani de tranziție, polonezii au fost mai buni decât noi, că au 9 ani de tranziție. Și atunci eu pot să vă întreb, dar interesul nostru care e de fapt? Să vindem sau să nu vindem terenurile la liber în România? Că aici s-ar putea să avem vederi diferite. Mie nu mi-e clar care este interesul național. Adică noi prezumăm că cu cât vom sta mai mult închiși, cu atât e mai bine și este mai bun în negocierea cu UE. Eu aș putea să argumente și invers. Că a fost o prostie că am stat 7 ani cu blocaj pe piața terenurilor. Și că politicul a negociat contra interesului economic al României, crezând, pe baza discursului majoritar public, că face ceva bun de data asta. Sunt puncte de vedere diferite. Interesul ăsta național nu e așa ușor de definit oriunde și oricând. Noi credem, la EFOR, că era bine să deschidem piața terenului mai demult și să nu mai avem atâtea idiosincrazii și
Alții pot să creadă altceva. Și atunci nu e clar ce anume trebuie să negociem noi în interesul național la Bruxelles. Pe alte teme, nu cred că trebuie să avem diverse. Pe stat de drept, nu cred că avem asemenea dileme. Acolo e destul de clar ce trebuie să respectăm și care sunt regulile și că ne fac bine tuturor. Și când nu le respectăm, nu o facem din prostie. Da? O facem asta din interes adevărat. Individual. Mulțumesc. Și cred că, da, asta da. Am vrut să zic. Deocamdată. Aș zice să reluăm întrebările, vă rog, după care urmează domnul Dochia. Numai o secundă, că... Vreau să, microfonul. Să vă mulțumesc că mi-ați dat și mie cuvântul. Am venit astăzi, în primul rând, să vă felicit pentru ceea ce faceți. Prezentați? Mă numesc Radu Furnică, sunt președinte la Leadership Development Solutions, o firmă de consultanță care se ocupă cu promovarea managementului în sectorul privat. Ne bucurăm că sunteți alături de noi, mulțumim. Am venit pentru că îmi place foarte mult ceea ce faceți și vreau să vă felicit, cum am spus, pentru calitatea discursului, pentru conținut, pentru forma în care spuneți ceea ce spuneți și pasiunea pe care o puneți în ceea ce faceți. Cred că este foarte important ceea ce faceți. Dar nu am venit aici numai să vă laud. Am venit aici de asemenea ca să trag un semnal de alarmă din perspectiva meseriei mele. Se vede cât se poate de clar că există din ce în ce mai mult un dezechilibru în zona publică, ca să spun așa, legat de competențe. Competențele sunt confundate cu puterea politică. Faptul că cineva se întâmplă să fie la putere la un moment dat, îi dă iluzia celui care este la putere că are și competența să o facă. Ori diferența este fundamentală atunci când cei care vorbesc despre lucruri atât de importante cum sunt cele pe care le-ați descris dumneavoastră aici, nu înțeleg ce înseamnă, care sunt consecințele acelor lucruri și totuși se exprimă și situația în care noi avem o situație, o țară în care ne pregătim competențele de care este nevoie pentru ca un astfel de forum, cum este cel politic, să ia deciziile care sunt benefice pentru viitorul țării. Se observă cât se poate declar că impostura a devenit o formă acceptată de către societate de exprimare a unor adevăruri, care, a unor puncte de vedere care nu ar fi trebuit exprimate de la început, ca să zic așa. S-a ajuns la un sistem de selecție inversă în care non-valorile sunt aduse în sistem și sunt puse să rezolve probleme, iar valorile fie se lasă la fund singure, fie se retrag în dezgustul spectacolului pe care clasa politică li-l oferă. Deci, dacă ar fi vorba să inițiați un nou proiect, v-aș încuraja tare mult să vorbiți mai mult despre competențe. Nu știu cum am putea noi în societatea noastră să impunem, de exemplu, sistemului politic să aibă un set de criterii minime la intrarea în sistemul politic, pentru ca cei care devin politicieni și eventual devin membri în Parlament și așa mai departe, să aibă un minim, domnule, de competențe sociale, umane, dar și profesionale. Pentru că oamenii ajung să ia decizii despre lucruri pe care nu ne înțeleg absolut deloc. Ăsta este mesajul pe care am vrut să vi-l dau astăzi. Mulțumesc tare. Vă mulțumesc pentru provocare, e o temă de discuție și vă înțeleg perfect exasperarea. Domnul Dochia, vă rog. Apreciez și eu foarte mult raportul și ca de fiecare dată și în anul ăsta, mie mi se pare că Expert Forum reușește să identifice niște chestiuni care coc undeva, chiar dacă nu sunt foarte aparente și nu întotdeauna argumentele sunt foarte vizibile pentru toată lumea, dar și mie mi se pare că există un pericol în această constatare pe care o face Expert Forum, posibilitatea unei îndepărtări de Occident. Numai că mie mi se pare că discursul trebuie privit din două perspective. Eu cred că pericolul mare nu este numai că ne îndepărtăm de Occident prin lipsurile și greșelile pe care le facem noi, dar există o conjunctură în momentul de față în care Occidentul se poate să se îndepărteze de noi. Pentru că Occidentul, datorită crizei prin care trece toată lumea în momentul ăsta, a ajuns într-o stare de oboseală la nivel social și politic
și încearcă să se concentreze asupra tuturor propriilor probleme, fiecare, uitați-vă că toți politicienii din fiecare țară se plâng de problemele domestice și nu mai există apetitul și nu mai există viziunea pentru integrarea la nivelul continentului. Și în aceste condiții s-ar putea ca concentrarea asta și tendința asta care apare acum în Occident să fie mult mai importantă și mai distructivă din punctul ăsta de vedere al creierii unei rupturi și a unei separări între noi și Occident. Nu atât pentru că noi vrem sau pentru că noi nu putem, astea le știm de mai multă vreme, dar s-ar putea ca de acum încolo nici ei să nu mai fie atât de mult interesați și oboseala asta să-și spună cuvântul și să aibă efecte foarte, foarte neplăcute. Vă mulțumesc, cred că e perfect plauzibil ceea ce spuneți, de altfel e o dezbatere în majoritatea țărilor europene. Vedem apariția din ce în ce mai multor țări de forțe politice care se opun aprofundării integrării europene, ba chiar capătă accente xenofobe și naționaliste. Vă rog. Teodora Stanciu, Asociația Ziariștilor Independenți din România. Bună ziua, mulțumim. Eu cred că semnalul de alarmă pe care îl trage Expert Forum în aceste clipe este foarte important. Pentru că el se poate traduce în revenirea la raportul acela de dinainte de 1989 între Est și Vest. Simplificând, ca să nu țin mult microfonul, cred că raportul acela însemna discreționarism în partea asta estică de Europa și încercare de stil democratic dincolo, în Occident. Păi acesta este până la urmă lipsa, deficitul mare de atitudine pe care eu cred că trebuie să-l aibă societatea civilă referitor la acest discreționarism. Pentru că, în fond, acest comportament al politicienilor noștri de astăzi sparge orice fel de logică. Și dacă nu există, vorba domnului Andrei Pleșu, inteligență, ci mai multă prostie, sigur că lucrurile nu se pot pune cap la cap și în locul inteligenței apare acel manu militari. Adică prostul dorește să fie și puternic, să aibă ascendent asupra altuia. Deci, e foarte bine ce faceți dumneavoastră, cei de la Expert Forum, trăgând acest semnal de alarmă, pentru că eu chiar apăs pe niște cuvinte grave, cuvinte tari. În instituțiile noastre se instalează un comportament dictatorial. Și vă rog să luați în seamă lucrul acesta și, într-adevăr, discuția despre competențe, despre care vorbea un domn, a plecat, mi se pare, e foarte importantă, e foarte importantă. Ajung în posturi de decizie oameni fără capacități, de gândire, fără responsabilitate și atunci, sigur, țara asta merge așa cum merge. Sigur, nu ne putem așadar rupe de stilul totuși democratic occidental. Aceasta e ideea până la urmă. Vă mulțumesc. Eu vă mulțumesc pentru invitație. Vă mulțumesc, i-aș da cuvântul Otiliei Nuțu. Avem două întrebări, două intervenții, domnul Urzică și doamna Stanciu, despre competențe. Cunoști bine multe din instituțiile românești, cunoști bine o parte din mediul de afaceri românesc. Putem face un proiect, puteți face un proiect la Expert Forum despre promovarea competențelor? Noi am susținut, de fapt, aici cred că Laura o să dea mai multe detalii, pentru că de fiecare dată când s-a pus problema numirii în funcții foarte înalte, noi am ieșit, Laura în special, și a spus că trebuie să se discute public calitatea oamenilor care sunt propuși pentru funcțiile respective. La Curtea Constituțională, la șefia parchetelor. Și acum cred că este foarte important
mai ales având în vedere numărul mare de ordonanțe de urgență și faptul că nu avem avocatul poporului, ar fi în interesul comun și al nostru ca ONG și al mediului de afaceri să ieșim împreună și să cerem nominalizarea unui avocat al poporului care să fie competent și independent. Deci, sigur, nu am făcut un proiect așa în general pentru toate instituțiile, este și foarte greu să facem acest lucru. Am susținut, pe de altă parte, faptul că, sau măsura pe care o promovează Fondul Monetar Internațional, și anume faptul că la companiile de stat trebuie să fie selectați manageri profesioniști după alte criterii decât cei care au fost numiți până acum. S-a reușit doar parțial în unele companii, în altele scandalul este la fel de mare, au fost numiți tot pe criterii politice. În ceea ce privește cealaltă întrebare legată de decuplarea noastră de Occident, sigur că nu va exista niciodată o decizie totală prin care să spunem gata, întrerupem de mâine toate legăturile cu Occidentul, așa ceva este de neconceput. Însă mie mi se pare un risc foarte mare și asta am văzut-o lucrând într-o firmă de consultanță, ca unele măsuri pe care le ia guvernul să sperie într-atâta de mult mediul de afaceri, încât pur și simplu investiții bune și utile economiei noastre să nu se facă. Și am exemple de firme care se gândeau să investească în România, se uită de ani de zile la oportunități de afaceri și au decis să nu mai investească în România, Bulgaria și Ungaria din motive care țin de asalturi la statul de drept. Adică este o problemă care depășește, nu lucrăm în sectoare complet diferite care n-au unul efect asupra celuilalt. Deci o măsură care atacă statul de drept are impact economic. Se poate întâmpla ca lucrurile acestea care se întâmplă, Marțea Neagră, nu știu, măsuri de supraimunitate a parlamentarilor, să sperie lumea civilizată și să afecteze inclusiv mediul de afaceri. Deci în asta văd eu marele risc al decuplării. Mulțumesc și pentru că problema competențelor, numai o secundă, Laura Ștefan. Da, adesea se discută despre marea problemă a României în această materie a numirii în funcțiile publice și se spune că aceasta ar fi faptul că decidentul este un decident politic, numirile fiind așadar politice. Eu cred că este o greșeală să privim lucrurile așa. Pretutindeni în lume, decidentul este cel politic. Întrebarea nu este cine decide, ci în funcție de ce criterii decide și după ce procedură decide. Eu, de pildă, n-am nicio problemă cu ideologiile oamenilor atunci când e vorba de ocuparea unei funcții la Curtea Constituțională sau de numirea avocatului poporului. Ba, cred că este anormal să pretindem celor care sunt eligibili pentru aceste poziții să n-aibă niciun fel de ideologie după ce au 18 ani de vechime într-o carieră. Mi se pare că asta spune ceva despre persoana respectivă, mai exact că este exact genul de persoană pe care n-o dorim în acea funcție. Oamenii trebuie să aibă opinii. Și unele dintre ele trebuie să fie fundamentate și ideologic. Deci, cred că aici problema este aceea de criterii, dintre cine alegem. Dacă numești un profesionist, un om care are ceva de pierdut dacă ratează, atunci ai o șansă mai mare ca el să performeze sau ca ea să performeze în respectiva funcție publică. Să nu facă, după cum se spune, chiar orice, să nu se facă preș. Și acum venim la avocatul poporului, pentru că am vorbit foarte mult de ordonanțele astea de urgență. Aduceți-vă aminte de ordonanța de urgență pe insolvență. Pentru că vorbim despre mediul de afaceri și de impactul pe care acesta l-ar fi avut dacă n-ar fi fost invalidată de Curtea Constituțională asupra mediului de afaceri. Uitați-vă la o chestiune care are legătură cu viața socială, cu votul. Mortificarea legislației electorale prin ordonanță de urgență ieri. Toate aceste acte guvernamentale, acte de putere, bullying, cum ar zice englezii, pot fi atacate la Curtea Constituțională doar de avocatul poporului. Constituția noastră are acel checks and balances care să permită reacția, care să permită poziționarea curții de o parte sau de alta a problemei. Însă problema de fond astăzi este că nu avem un avocat al poporului numit
Da? Avem o doamnă care ține locul și care n-a absolvit studii juridice, așa cum spune Constituția României. N-avem un om acolo care să aibă ceva de pierdut dacă nu reacționează. Iar în chestiunea saturației vestului, și eu resimt același lucru, domnule Dochia, și sunt îngrijorată de asta. Am impresia că li s-a cam luat de noi, ca să fim onești. Sau că am săturat să facă ei în România politica penală a statului român. Adică dacă nouă nu ne pasă, dacă nouă nu ni se pare că e o miză, dacă noi, cetățenii României, nu reușim să tragem la răspundere pe politicienii care fac prostii în opinia noastră, întrebarea legitimă este de ce ne-am băgat noi, cei din afară. Eu cred că există o miză și pentru ei, pentru că au investit foarte mult în această țară. Iar statul de drept se aplică nu doar la Urei Ștefan, se aplică și firmelor lor. Și se vede asta prin exemplul pe care vi l-am dat. Ordonanța pe insolvență. Nu vreți să jucați în domeniul ăsta? Nicio problemă. Dar se poate ca mâine măsura să nu fie îndreptată împotriva lui sau lui Y din societatea civilă pe o temă aparent indiferentă mediului de afaceri, spun aparent pentru că nu cred că este indiferentă, ci s-ar putea să fie direcționată exact împotriva firmelor care au investit aici. Eu nu cred că e înțelept să investești militar, să investești economic într-o țară și apoi să spui treaba voastră încotro vă uitați și ce reguli aplicați. Cred că investiția în plus pentru a securiza statul de drept e mult mai mică decât ceea ce s-a făcut până acum deja în România de către partenerii internaționali. Mulțumesc, Laura. Sorin, voie să adaugi ceva. Două precizări. Sigur, suntem cu toții de acord în chestiunea profesionalizării sectorului public, dar cred că trebuie să despărțim două lucruri ca să fim realiști. Una este demnitarul ales, central, local, căruia nu poți să îi pui criterii de competență sau orice altceva în afară de cele prezente acum în lege, libertatea de a fi ales într-o funcție. Și în general nu se practică nicăieri, nu poți să-i dai test de competențe unui consilier care va fi ales. Candidează-i ales, asta este situația. Sau parlamentar. Să nu mergem în direcții nefezabile. Alta este funcționarul public, managerul de companie publică, cel numit într-o funcție unde performează ceva. Deci nu reprezintă poporul ca un personaj ales, ci trebuie să performeze un mandat tehnic. Aici, sigur, e nevoie de criterii. Culmea că există criterii. Vorbim ca și când ne-am născut ieri. Am preluat foarte mult din legislația occidentală. Corpul funcționarilor publice copy-paste după sistemul francez. Întrebare interesantă este de ce acele reguli merg acolo, iar aici dau alte rezultate, dar e o întrebare mult mai interesantă. Deci n-are rost să avem aceste discuții simpliste, criteriile există, le avem, să forțăm respectarea lor, asta e strategia, dar nu să ne ducem către cei aleși, pentru că este pur și simplu nefezabil, mai circulă asemenea idei că să dea primarii examen sau nu merge pentru că nu se practică nicăieri în lume. Are 4 clase, l-a ales lumea, există alte mecanisme pentru a face o primărie competentă cu un primar cu 4 clase. Și a doua observație, iarăși suntem cu toții de acord, îmi pare rău că n-am punctat noi mai bine această chestie, că nu numai noi putem intra într-o derivă, dar sigur că și lumea occidentală, UE-ul are acum probleme de câțiva ani, le vom vedea în mai la alegerile parlamentare, deci ce fel de partide vor câștiga în multe țări membre mari. Există această saturație, e foarte greu să mai vorbești de vreo extindere. Acum să te duci la Bruxelles să vorbi de extinderea Uniunii. Deci există și această lipsă de apetență a lor de a se mai deschide către partenerii din Est, plus deriva noastră. Ideea pe care o aveam noi, poate am șarjat prea tare, dar ideea este următoarea. Se poate crea un spațiu gri în care să fie chiar țări membre ale Uniunii Europene de prin Est sau de prin Sud sau de undeva. Și în acest spațiu gri va aranja foarte bine pe mulți. Mulți din mediul politic, mulți din mediul economic, nu spun toți, nu spun majoritatea, dar sunt foarte mulți care ar fi încântați să funcționeze în acel spațiu gri și pe care aranjează mult mai bine decât achiul comunitar. Ăsta este avertismentul pe care vrem noi să-l lansăm.
Iar această idee cumva simplistă, dar cu care toți ne-am născut sau am crescut în cei 20 de ani de tranziție, că acest evoluționism pe o singură direcție merge, unde putem merge? Decât către UE, decât cu creșterea PIB-ului, nu este garantat. Exemplele istorice din trecut, de astăzi, din alte părți de lume, din zona de est, arată că te poți încuia într-o structură și să stai decenii într-o stare de, să zicem, băltire, dar este neștiințific, într-un stare de echilibru suboptimal. Creșterea și democratizarea nu sunt garantate istorice, nu există procese istorice inevitabile în direcția asta, dimpotrivă, sunt excepții. Și că pentru ele trebuie luptat, pentru fiecare în parte. Creșterea economică, lux pentru ea, de aia nu ți-aduce și stat de drept. Pentru ăla trebuie o luptă separată și separată pentru democratizare. Cam ăsta era mesajul pe care vreau să-l transmitem. Că are probleme și vestul, nu face decât să fie mai grele lucrurile pentru noi. Dacă am fi ce trebuie, dacă am fi o echipă coezivă și cu un scop clar și cu scopul care trebuie, atunci ne-ar fi un pic mai ușor să-i convingem. Dacă și ei sunt așa și noi suntem așa, eu cred că crește pericolul, de fapt. Și atunci avertismentul nostru este un pic mai actual decât am fi vrut chiar noi. Și mă opresc aici cu pesimismul. Aș vrea o singură adăugire, dacă mi se permite, referitor la criterii pentru cei aleși, pentru cei numiți. Pentru cei aleși există, din fericire, probabil, un singur filtru, opinia publică, cea care votează. Și vârsta, da, în unele funcții. Iar în ceea ce privește opinia publică și modul în care se formează ea, aici e o dramă. Dacă în București, la centru, care va să zică, de bine de rău mai avem câteva locuri în care formarea opiniei publice se face după niște criterii normale ale meseriei, locuri precum Adevărul, unde scrie domnul Pleșu, România Liberă, Gândul, Mediafax, Hot News, cu voia dumneavoastră. În schimb, în mediul local, în teritoriu, problema formării opiniei publice este îngrozitoare. Presa locală este într-o stare jalnică. Nu cred că a fost niciodată așa de rău pentru presa locală cum e în anii aceștia. Lipsa de investiții și penetrarea politicului la nivelul presei locale a atins cote dramatice și atunci să nu ne mirăm că avem aleși în Parlament oameni condamnați definitiv, nu? Domnul Verginel Gireadă, cred, unul dintre ei. Să nu ne mirăm că avem aleși primari ai unor localități, oameni care se află direct în penitenciar. Așadar, acest filtru, singurul pentru cei persoanele alese, opinia publică, aici e o mare problemă. Cer scuze pentru această digresiune, vă rog. Cristian Șemaru, activist civic și social. Vă felicit și eu pentru ce ați prezentat astăzi și cum au spus și alți intervenienți și de pe Facebook am văzut astăzi Expert Forum a trăit la înălțimea numelui lor. Problema cu expertiza este că este strict necesară, dar nu și suficientă. Și cum se vorbea și mai devreme despre competență, degeaba avem expertiză, degeaba ar fi oameni mult mai capabili să facă un master plan pentru transporturi, dacă cei care o fac acum, o fac așa cum o fac. Întrebarea mea poate părea puțin retorică, dar nu este, pentru că mă uit la oameni acolo la prezidiu care au fost parte, au observat atent viața social-politică a țării în toți acești ani. Totuși, ce facem ca să existe mai multă voință politică? Spunea trecută, când cu cazurile pe codul penal și codul de procedură penală, au fost atât de multe poziții de la experți. Doamna Laura Ștefan și apoi chiar experții instituționali, să spun așa, CSM-ul, DICOT-ul, DNA-ul, ICCJ-ul, toate inițialele din justiție. La cine a folosit? Mi-era vorba? La nimic. Mă întreb, nu cumva e cazul să facem un fel de coaliție pentru stat de drept, pentru economie liberă, pentru Occident, mai ales că și opoziția e cam slăbită și orgolile și neputința, din păcate, le vedem cu toții, fără să așteptăm totuși lucruri nerealiste. Cum vedeți în privința asta? Ce se poate face ca expertiza, care există, și slavă Domnului că există, totuși să poată fi mai mult luată în considerare? Cum putem ajunge, în ciuda opiniei publice care votează penal și penibil, să avem o ofertă mai puternică? Pentru că altfel, mie că vom rămâne cu aceste lucruri care le vedem și noi, le preocupăm pe mulți, dar rezultatul este mai mult.